să știi să-ți folosești emoția absolutizată într-un fenomen înalt, ca un vindecător sau vraci, știu eu. Se concentrează cu totul acolo, câteodată, și asta e o mare problemă și o să o explic, deveni maniacali. Acea, dacă vrei, stare de superioritate și aroganță dusă în extrem. Pentru că în partea pozitivă, calitățile lui, el este un foarte bun comunicator. De aceea și diplomat. Nu, ceva e în regulă cu tine, pe tine trebuie să te urmărim, că tu pui ceva la cale. Dar sex, alcool, droguri, astea sunt dorințele care îl pot distruge. Mai ales pentru familia lor, ăștia sunt în stare să te omoare, la modul propriu spun. El este omul care îi spune mai bine încerc și greșesc de 1000 de ori decât să renunț. Creatorul podcastului pentru suflete, purtător al puterii numărului 38, Mădălin Dumitru, și ghid prin știința numărului 31, Andrei Mirea, se întâlnesc două coduri sacre. Împreună, ele nasc un cod unic pentru suflete 4125, 4129, 3149, 49511113, 635 23339. Aceasta este matematica divină a sufletului. Bună seara! Sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la o nouă emisiune într-un nou cadru. Am creat matematica divină a sufletului pentru că în podcast pentru suflete am descoperit cât de mult caută oamenii sens, dar și răspunsuri. Numerologia de această dată s-ar putea să ne ofere acest cod al existenței, iar prin ea putem înțelege mai profund universul, lumea, dar și sufletul. Așa a apărut această nouă emisiune, ca o completare firească a drumului meu, al tău și al nostru. Așadar, vă spun pentru prima dată, bine ați venit la matematica divină a sufletului. Un format, să știți că unic în România, o premieră absolută, care va fi în fiecare zi de joi, în premieră, pe acest canal, la orele 21. Am creat împreună cu Andrei Mirea, ghid prin știința numărului 31, care este numerolog, această serie pentru a aduce numerologia într-o lumină nouă, ca o cheie prin care putem înțelege, așa cum v-am spus, universul, lumea, sufletul și însăși calea existenței. Nu este doar o simplă emisiune, ci mai degrabă un proiect de suflet care se va desfășura în numeroase episoade și să știți că toate sunt interconectate, fiecare episod completându-l pe celălalt. Astăzi pornim de la început, cu numerele de la 0 la 15 și deschidem împreună primul capitol al unei călătorii fără precedent. Salut, Andrei! Te salut, Mădălin, mulțumesc pentru invitație și pot să spun că sunt foarte bucuros pentru începerea acestui șir matematic de înțelegere. Spune-mi, te rog frumos, la bun început, ce așteptări ai tu de la această emisiune și ce te-a făcut, ce te-a împins să fii parte din ea? Mulțumesc de întrebare. Ceea ce aș putea spune este ceea ce spun de fapt de fiecare dată în ceea ce practic. Sensul înțelegerii cât mai concrete. Și în viața mea de zi cu zi, tot ceea ce practic este să tind către înțelegerea cât mai clară a acelui adevăr. Am spus așa adevăr, de ce? Pentru că adevărul la care noi suntem lăsați, pe care îl putem atinge de fapt, ce este de fapt? Este suma tuturor adevărurilor relative. Și bineînțeles că din această serie am așteptarea ca cât mai mulți oameni să înțeleagă de ce sunt aici, de unde vin, încotro se îndreaptă, cel puțin aceste 3 mici tipare care cumva au ieșit mult mai mult la iveală în secolul 21. Uite, Andrei, tu nu ai apucat să vezi genericul pe care l-am făcut, motiv pentru care îi rog pe cei care văd prima emisiune
să ne spună ce părere au despre genericul pe care tocmai l-au văzut. E necesar să facem un mic disclaimer pe care îl vom face la fiecare emisiune, și anume că emisiunea Matematică Divină a Sufletului prezintă interpretări numerologice cu scop informativ și de divertisment. Numerologia nu este o știință exactă și nu trebuie confundată cu domeniile științifice consacrate. Informațiile prezentate aici sunt opinii și perspective personale, menite să inspire reflexie, dar și curiozitate. Ele nu constituie sfaturi profesionale, garanții sau adevăruri absolute. Asta pentru că e necesar ca oamenii să nu preia mot-a-mot tot ce vorbim noi în această emisiune, de altfel educativă, și să-și folosească propriul lor arbitru și propria cunoaștere încât să aibă propriile direcții. Totodată, să știți că în descrierea acestui episod și în descrierea fiecărui episod din această emisiune găsiți lista completă cu toate episoadele publicate până în prezent. Și vă spun asta pentru că de la bun început am stabilit că ele sunt interconectate, motiv pentru care vă oferim această soluție ușoară să navigați rapid printre episoade, motiv pentru care puteți intra în descriere să vedeți lista completă de episoade. De asemenea, vă încurajez să urmăriți fiecare episod și fiecare număr, nu doar pe cel care vi se potrivește vouă, adică data de naștere. Și vreau să vă rog să vă gândiți și la cei apropiați, la familie, la prieteni, colegi sau chiar persoane cu care aveți relații, să le spunem, mai dificile. Observați ce vibrații numerice îi definesc și reflectați la legătura dintre voi. Numerele nu vorbesc doar despre noi, ci despre modul în care sufletele noastre se întâlnesc și se influențează reciproc. Cu această ocazie spunem start primei noastre emisiuni. În prima noastră emisiune vom vorbi și vom dezbate toate numerele de la 0 la 15, urmând ca în a doua emisiune să prezentăm numerele de la 16 la 31. Bun. Îți dau cuvântul, Andrei, să începi cu fiecare număr, iar în momentul în care tu decizi că ai terminat explicația numărului, îți voi adresa anumite întrebări care să vină în completare, având ca scop o înțelegere mai ușoară, mai directă și mai simplă pentru noi toți. Sigur că da și mulțumesc, dar înainte să încep a înțelege și a explica foarte clar baza arhetipurilor, adică alfabetului numerologic, pe care am și spus de atâtea ori, el este de la 0 la 9, aș vrea să aduc o mică precizare personală. Când spunem numerologie, noi de fapt vorbim despre matematică, dar ea nu este cantitativă, adică nu se ocupă cu cantități, ci cu calități. Plecând din cele mai vechi timpuri până în prezent, se știe clar că matematica este de fapt o știință exactă, sfântă, fără de eroare, fără de greșeală. Din punct de vedere teologic, când spui păcat, înseamnă din punct de vedere științific eroare. Întorcându-mă la începutul emisiunii noastre, trebuie să înțelegem aspectele sau măcar o bază a arhetipurilor și descifrării sau măcar povestea în mare a fiecărei cifre. De ce am spus cifre? Pentru cei care ne ascultă, cifrele sunt de la 0 la 9, de la 10 în sus, adică un număr format din 2 digiți, acela este număr. Okay. În numerologie, 0 este totul, dar și nimic în același timp. E cum am spune noi Dumnezeu, care este omniscient și omniprezent. Apropo, în creația noastră, care a început din nimic 0 și tot într-un nimic se va întoarce 0, pentru că acel început îi va fi și sfârșitul, noi știm clar că doar Creatorul poate să fie omniscient și omniprezent. Dacă vrei să ne raportăm la demoni, ei nu pot face asta, ei doar se pot teleporta. De aceea 0 este totul și nimicul în același timp. 0 înseamnă începutul tuturor.
Dar când noi spunem, și aici vreau să fie foarte clar pentru toți, totul din nimic vine și în nimic se întoarce. El vine din nimicul zero, o spațialitate abstractă dacă vrei, dar și acolo trebuia un cineva, un unu, un creator care să poată manifesta acel spațiu sau măcar pe el în el. De unde știu asta? Tot matematica ne explică. De ce? Păi 0 plus 1 cu cât egal? Cu 1. Adică 0, nimicul, spațialitatea, spațiul sau burta cosmică plus un creator 1 ne dă 1, adică însăși creatorul ajungând în acel spațiu a început să se manifeste pe el în el. Dacă vreți vă dau un exemplu din planul nostru tridimensional cu aplicabilitate directă. 0, hai să-i spunem la nivelul microcosmos, adică omul, 0 este burta femeii. 1 este ce? Spermatozoidul, care el ajungând în burta femeii, la nivel micro, a început 1 plus 0 să se creeze pe el în el. Sigur că noi știm foarte clar, din cel puțin una din cele 7 legi universale, precum sus, așa și jos. Precum jos, așa și sus. Se numește analogie matematică. Chiar și în foarte multe lucruri sfinte ni se explică acestea. Chiar și în Tatăl nostru. Precum sus, așa și jos. Precum jos, așa și sus. Deci, la nivelul macrocosmosului este la fel, numai că este la un nivel mult mai înalt de aplicabilitate. Dar, ca principiu, este la fel. De aceea vă spun că 0 este totul și nimicul în același timp, ca și arhietip. Până aici ar fi de ajuns să înțelegem importanța lui 0, care atunci când el apare sub o formă matematică în anumite aspecte ale omului, poate să însemne că el acolo va obține totul sau în același timp de sens opus poate să piardă tot. De aceea e totul și nimicul în același timp. Sunt niște condiții pe care trebuie să le înțelegem atunci când întâlnim 0. Ce? 0 spune prezent, aici și acum. Trăirea prezentului tău aici și acum, adică înțelegerea și totodată aplicarea celor 7 legi universale. Că un om, eu sunt, în 0, în prezent, nu am cum să fiu decât mergând pe cele 7 legi universale. Bun. Andrei, spune-mi, te rog frumos, dacă această emisiune, acest episod din această emisiune este unul în care vom prezenta ce însemnătate are o cifră sau un număr din punct de vedere al zilei de naștere. Adică oamenii să știe de la bun început, pentru că îmi place să fiu onest față de toată lumea, băi, mai mă uit la emisiunea asta, dacă Andrei începe să-mi vorbească despre ce înseamnă cifra 3, va fi util pentru mine? Și stabilim de la bun început asta. Este util pentru oameni? Sigur că da. Bun. Și pot explica și de ce. De ce este util? Da, sigur că da. Atunci când eu explic un arhetip 3, oamenii se pot gândi la oamenii născuți într-o vibrație 3, că e același lucru. Când vorbesc despre arhetipul lui 4, toți oamenii, până la un mic raport, desigur că da, născuți în ziua, fiind exemplul 4 arhetipal, 4, 13, 22 și 31, care adunat ne dau vibrația 4, 13, ok. Zi. da, ei vor fi cu totul în acest arhetip. Ok. Deci are mult sens, așa că urmăriți-ne, pentru că acum începem. Eu am câteva întrebări totuși despre 0, dar te rog să nu le dezvolți foarte mult, pentru că oameni născuți în 0 nu există, Nu există. dar există 1-0. Așa este. Și atunci are mult sens de ce le explicăm și pe 0. Dacă 0 nu este un număr, ci un gol, atunci cum poate fi el totuși începutul tuturor numerelor? Ce frumoasă întrebare mi-ai pus. În primul rând, de fapt, nici 1 nu este număr. Este, de fapt, în matematică îi se spune generator de numere, de la care toate pleacă. 0, fiind acel gol și spațialitate, are cel mai mare sens. De ce? Pentru că fără un spațiu anume, acel creator nu poate să creeze ceva. Dacă eu unui copil îi dau acum plastilină, da? Și îi spun, haideți, voi sunteți creatorii, să avem 10 copii, da?
10 sfere de inteligență, a 10-a fi în viață, de aceea am și spus 10. Și le spun, uite, aveți fiecare plastilină, acum creați-mi un robot. O să vezi că fiecare poate crea deoarece se află într-o spațialitate, densitate eterică, îi putem spune în planul nostru, și fiecare dintre aceștia vor crea cumva în percepția și din punct de vedere a imaginațiilor lor individuale o anumită formă a unui robot. Dar o să vezi foarte clar că nici unul, nu o să găsim doi copii care să creeze aceeași formă de robot. Chiar dacă toți sunt în cam aceeași spațialitate. Și chiar dacă n-ar fi în aceeași spațialitate, da, aceeași cameră, îi punem în camere diferite, în case diferite, în zone geografice diferite. Tot nu se va întâmpla ca ei, ca măcar 2 dintre acești 10, sau dacă vrei 100, să facem și o statistică sau probabilitate, nu o să creeze un robot identic. E imposibil. Am înțeles. Poate 0 să fie privit ca poartă dintre viață și moarte, dintre materie și spirit? O altă întrebare foarte elegantă. Da, 0 este de fapt, îi mai spunem noi în termen medical cumva, moarte clinică. Este pragul dintre moarte și viață. De aceea e și 0. 0 totodată, ca să explic un fenomen mult mai clar, poate și pentru oamenii de știință care cumva urmăresc acest podcast, hai să explicăm delimitările. 0 adică. 0 este de fapt, că de-aia am spus moarte și viață. Planul văzut, plan nevăzut, sau un plan și un cu totul alt plan. 0 este pragul lumii noastre, de exemplu. Și apoi putem aplica la un alt nivel de manifestare. Cu cât noi oamenii, și o să fiu foarte scurt, cu cât noi oamenii tindem către cer, da? Cu cât ne îndreptăm către ionosferă, automat că noi nu putem rezista și va trebui, uite, dacă mergem cu o rachetă, până și geamurile acolo, cu cât te înalți mai mult, va trebui să ai un geam oval, mai apoi cu cât mai mult te duci rotund. De ce? Că s-ar sparge. Și noi oamenii, cu cât mergem mai sus, noi n-am putea rezista. În primul rând ar trebui să ne mai punem un avatar peste acest avatar deja propriu-zis, adică care? Corpul din planul material cu care noi putem experimenta aici. De ce? Simplu, pentru că facem explozie. Am găsit 0, granița lumii noastre de sus. Dacă mergem în ape, în oceane, cu cât mergem mai jos, presiunea apei este din ce în ce mai puternică și pe noi oamenii ne-ar face un cub, cum am luat noi, o sticlă și am strânge-o în mână. Dar și acolo, dacă am luat un submarin, de exemplu, acolo la fel, geamurile acelea, cu cât te duci mai jos, trebuie să fie ovale până la rotunde. De ce? Că altfel s-ar sparge. Iar noi oamenii, cu cât tindem mai jos, ce se va întâmpla cu noi? Implozie, explozie, implozie. Și am găsit cele două praguri 0 a spațialității noastre. Adică noi cu aceste corpuri doar aici putem trăi. Aici avem accesul manifestărilor noastre. 0 sus, 0 jos. Spuneai că nu putem rezista nici prea mult în sus, nici prea mult în jos. Dar cumva nu este la fel și cu viteza? Cam ne-am descompune practic de la o viteză anume încolo? Așa este, dar să presupunem că avem o viteză constantă de propulsie sau o viteză constantă în adâncime, nu contează asta, contează presiunea apei și de ce? Se schimbă nivelul densității eterice. Plecând de la hidrosferă și așa mai departe, până la ionosferă. Dacă cineva se naște într-o dată cu multe zerouri, ce înseamnă absență sau infinit? Și îți dau un exemplu. Mi-a venit în minte 10 a 10 a 2000. Frumos, frumos, tare de tot. Mai ales că aici vorbim de niște copii mai, să nu le zic copii, special. că deja au 25 de ani. Din punct de vedere numerologic, noi suntem copii până la 49 de ani, raportându-ne la al 7-lea ciclu de 7 ani al omului. Dar o să explicăm sigur că în altă emisiune. De aceea am și spus copil. Vorbim despre niște copii
diferiți, să nu le spun special, să se simtă cumva wow, da? Să le tăiem din elan un pic, să muncească adică. De ce? Când apare 0 în data de naștere, nu contează unde, că e în ziua de naștere, că e în luna de naștere, ori anul de naștere, asta înseamnă pierdere în viață. Și sigur, le putem explica într-o altă emisiune foarte concret, aducând cazuri reale. Cu cât întâlnim mai mulți 0, de exemplu, în acea structură, zi, lună, uite, cum mi-ai spus tu, 10 a 10 a 2000, acest copil va avea foarte multe pierderi în viață. Dar la ce te referi mai exact când vorbești de pierderi? De exemplu, pierderi familiale, care îl vor duce cumva către un drum mai dur, dar ca să-l îmbărbătească mai mult, am zis așa un exemplu, ca el să poată să atingă la un anumit nivel din menirea lui, că fără de acelea nu o să poată. El a îndeplinit condițiile necesare și suficiente în raportul structurii lui energoinformaționale să vină prin acel canal de putere încât să poată să ducă toate acelea. Deci 0 ne arată, cum spuneam, totul și nimicul în același timp. Dar în matrița omului, din start, în acea dată, noi știm că omul ăsta va avea pierderi mari. Aici ne putem raporta chiar și la pierderea anumitor abilități sau talente. Dar pierderi mari. Poate să fie în familie, în raportul lui interior, abilități, capacități, da? Mai ales dacă vorbim și de acei copii care se trag din darieni sau cei cu dar, harieni, cei cu har, cele 4 civilizații create. Deci niște pierderi care cumva de fapt îl vor ghida pe acel om către un alt aspect important. E ca o schimbare de virgulă destin. Dacă tot vorbeai de pierderi, cum arată sufletul unui om guvernat de 0? Are el un destin sau trăiește cumva în afara destinului? Bună întrebare. Toți avem un destin, numai că depinde de noi, adică ce? Voința noastră și personalitatea noastră, dacă cumva tindem către acea destinație a noastră pe o cale, hai să-i spunem noi, calitativă, unde întâlnim mai multe efecte calitative decât destructive, dar da, fiecare om are un destin. Iar acel 0 de fapt, dacă vorbim de ziua de naștere, omul 10, născut în ziua 10, el de fapt îi se va absolutiza toate aspectele interioare a unui 1, un lider original, independență, un om direct, un om care vrea să deschidă calea. Dacă e luna a 10-a? Dacă e luna a 10, la fel. El în societate va trebui să facă cam ce ar face un om luna 1, dar de 10 ori mai în extremă. Dacă dau un exemplu, un om cu luna 1, el în societate ar trebui să tindă către o poziție de conducere, imperios necesar, că altfel societatea nu-l acceptă. O să explicăm mult mai clar acestea emisiunile viitoare, sigur că dacă mi-ar lua prea mult. Dar ca idee, presupunem, un om născut în luna 1, el este șef de echipă la undeva. Omul cu 10, el trebuie să fie șeful tuturor șefilor de echipă. Bine că nu există 100. Dar există an. O să existe an. Sigur 2100. că da. Dar ce înseamnă dacă întâlnim de fapt 2 de 0? Uite, anul 2000, 3 de 0. Totodată absolutizează de 1000 de ori programul unirii în această lume. Deci acești copii, să știi că acest program, oamenii născuți în 2000, e unul dintre cele mai dificile, hai să ne le spun altfel. Pentru că au pe umeri o responsabilitate foarte mare. Uriașă. În primul rând să înțeleagă ce înseamnă 2 urmat de 3 de 0. În primul rând, ultimii 2 de 0 îi spun, dacă tu în viața asta nu depășești aspectele din trecutul tău oarecare, chiar și viețile anterioare, 1, 2, sau trecutul din viața asta, anumite experiențe pe care le-ai avut și vei rămâne ghidat pe acele, nu există traumă. Sunt doar experiențe de fapt, dar nu explic asta. Dacă tu rămâi ghidat pe acele efecte care cumva ți-au adus neplăceri și nu înveți 0-0, îți dai seama 2 de 0, care îți dă un aspect total 0, pentru că acolo vorbim și de numărul de programe din viața asta pe care le mai are omul din punct de vedere numerologic, dar și numărul de programe total al, hai să-i spunem, structurii sale.
Dacă tu nu înveți să fii zero, să trăiești în prezent, să mergi în raportul celor 7 legi universale, zero, să înțelegi ce vine către tine în orice aspect al vieții, îți va fi foarte greu să poți tinde vibrația anului, programului tău înalt și legătură cosmică cu Dumnezeu. 2. Oriunde ajungi să aduci uniune. Să faci legături. Când vezi că doi se ceartă, tu trebuie să-i împaci. Ca un mediator, hai să-i spunem. Să rezolvi orice problemă din aspectele cel puțin sociale către altceva mai înalte, orice ar fi, prin tact, diplomație, sensibilitate. Să știi să-ți folosești emoția absolutizată într-un fenomen înalt, ca un vindecător sau vraci, știu eu, că de-aia e 2 cu 3 de 0, în mici cuvinte. Hai să începem, te rog, și cu cifra 1, pentru că avem 20 și un pic de minute și sper să reușim să ducem în această emisiune, așa cum ne-am propus, până la 15. Te rog frumos să-mi spui despre 1. Sigur că da. Deci noi din start înțelegem că arhetipul lui 1, care el poate fi format din diferite numere. 1, 10, 19, 28. Și o să mă raportez către lucruri care să le fie cu un impact de a-și putea transforma viața interioară a acestor oameni instant chiar. Și cum facem asta? Dacă aș sta să explic arhetipal și științific aceste lucruri, ne-ar lua foarte mult timp și sigur nu suntem nici la cursuri. Dar o să aduc înțelegerea cifrei 1, da? Aspectele pozitive și aspectele destructive ale acestei cifre. În primul rând trebuie să înțelegem în felul următor. 1, oamenii născuți în această vibrație, da, 1, apoi o să le luăm, sigur, cum ai explicat tu, pas cu pas fiecare număr, explicit. Acești oameni, în lăuntrul lor, asta ne arată ce? Caracterul lor, cum sunt ei în interior și totodată noi aici vedem și cea de-a doua natură a omului, dar asta pentru altă emisiune. Acești oameni, pentru a se cunoaște pe ei în ei, știi că avem această situație în secolul 21, domne, trebuie să mă cunosc pe mine în mine. Bun, și cum faci asta? Îți spun eu din punct de vedere numerologic. Tinzând și devenind una cu toate lucrurile, calitățile, adică plus, ale cifrei respective, că de aceea te-ai născut în acea zi. Putea să fie oricare altă zi, dar structura ta energoinformațională și experiența ta condensantă, raportul celorlalte reîncarnări din viețile anterioare, adică te-au adus în ziua 1. Adică cum? Tu în interior cum ești? Un conducător 1. De ce? Păi ne gândim la 1 și din punct de vedere a scrierii lui. Și aici chiar vreau să menționez ceva foarte important. În ziua de astăzi, pentru că noi suntem în secolul vitezei, noi am ajuns să rotunjim cifrele pentru a putea să le scriem mai rapid. Dar ele nu se scriu așa. Fiecare cifră, de fapt, formează un unghi de la 1 la 9. Pe 9, de fapt, când îl scriem, și putem demonstra pe o foaie, tablă, oricând, noi trebuie să generăm prin scrierea lui câte unghiuri 9. 7, 7 unghiuri, 6, 6 unghiuri. Chiar Marele Pitagora ne-a explicat aceste lucruri și ne le-a lăsat, mai ales prin studenții săi pitagoreeni. Wow. Deci unul, el formează un unghi și unul, hai să-l privim și simbolic, să înțeleagă oamenii ăștia de ce sunt ei așa direcți, vor să câștige, să fie într-o competiție mai mereu. Pentru că un 1 privește într-un punct, un unghi și un punct ca o săgeată, uite, o săgeată, privește într-un punct, se concentrează cu totul acolo, câteodată, și asta e o mare problemă și o să o explic, deveni maniacali, dar pierd ansamblu. Și se concentrează pe acel ceva care o fi acea acțiune, viziune, punct, idee, gând, pentru a-l duce la bun sfârșit și uită de ceilalți factori, câteodată uită și de familie dacă e ceva important. De aceea spunem că oamenii 1 sunt niște lideri, pentru că un 1 trebuie să conducă. El e primul care le spune altora ce să facă și asta ar și trebui. Deschizător de drumuri, un om original, un om independent, curajos, da? Îndrăzneț. Ce spui tu acum este valabil și pentru cei care sunt născuți în ziua de 12, 13, 21? Ca și vibrație, nu. Dar la un nivel mult mai adânc în ei,
toți care au 1 în ziua lor de naștere, la un anumit nivel pe care sigur o să le explicăm în emisiunile viitoare, au și ei toate aceste calități. Unii nu le-au descoperit și o să spună probabil, bă, am mai avut eu câteva momente când și când, dar nu prea mă regăsesc. Păi nu te regăsești, pentru că tu mergi împotriva firii tale și nu ai ajuns la înțelegerea caracterului tău profund, pentru că vorbim de un număr, deci un om mai complex. Ok, te rog să mă scuzi că te-am întrerupt. Continuă tu. Nicio problemă, sigur că da. Deci aici noi de fapt am vorbit în mici cuvinte despre calitățile lui 1, unde introducem intelectualitate, constructiv, un om și omul ăsta să se cunoască pe el trebuie să fie cumva într-o oarecare competiție. Pentru că asta înseamnă, tu ca să câștigi 1, n-ai cum să trebuie să intri într-o oarecare competiție, de aceea constructivă, nu destructivă. Că dacă tu tinzi către acea competiție, de exemplu, destructivă, te vei duce în minusul lui 1. Și ce înseamnă asta? Deci tu ai venit aici să devii una cu aceste calități, să te poți cunoaște, să te poți înțelege, să știi de ce ești așa, de ce cumva reacționezi în anumite feluri și trebuie să frânezi cât mai mult posibil tot ce înseamnă cu minusul cifrei tale. Acelea de fapt le vei manifesta de la sine putere într-un mod conștient ori inconștient, cu știința ta ori fără de ea. De ce? Într-un mod voit ori nevoit. Pentru că le știi pe de rost din viețile anterioare și astea fac parte de fapt din cea a doua natura ta din viața anterioară pe care ai manifestat-o cel mai mult. Și care sunt aceste minusuri? Sigur că da. Dacă nu-i direct, de ce? Să fie simplu pentru toți care doresc aprofundarea acestei cunoașteri și înțelegerea lor. Orice calitate în celălalt defect ce e? Un defect. Iar orice defect în cealaltă extremă e o calitate. Dacă omul nu-i direct, e indirect. Posesiv, gelos, încăpățânat. Vrea ca toate să se învârte în jurul lui. Mereu se pune primul, neținând cont de ceilalți. Deci aici nu vorbim de un lider, vorbim de un tiran. Oho. Și aici mulți spun, bă, uite, acel om e tiran, adică el nu e unul. Ba, e unul, că tiran e tot unul, numai că e în sensul destructiv al acelei cifre. De aceea, uite, treptat, cu cât stai, și aici e foarte important, cu cât și oamenii chiar o să doresc să ne scrie în comentarii care sunt acolo în calități, în defecte, dacă s-au întâmplat procesele Cei acestea. care sunt născuți în ziua de 1? 1, 10, 19 și 28, până la un nivel. Sunt toți 1. Ok. Cu cât tu acționezi pe baza unui defect o perioadă mai lungă de timp, acestea te vor duce către lucrurile destructive ale acelei cifre, însemnând lucruri destructive, activarea programului de autodistrugere în viața asta. Mamă, ce ne zici? Și o să-ți dau un exemplu. Deci dacă faci ce? Deci cu cât omul va sta în minusuri, în defecte, adică, și le va aplica în viața lui, și uite, o să dau un exemplu foarte clar. Majoritatea defectelor, nu contează ce vibrație, a unei cifre, un om o va manifesta de la sine, spuneam. Deci tu poți da seama că ai acționat pe baza unui defect după ce ai terminat acțiunea, de fapt. De ce? Că vine de la sine, le știi pe de rost, cea de-a doua natura ta. Și cu cât omul, de-aia și tindem în nefericire, dacă vrei așa, și neîmplinire. Pentru că nu suntem în plusuri, nu devenim una cu ceea ce ar trebui. Oarecare împlinire până la un nivel și prin minusuri vom avea. Că am văzut, bă, mi-a ieșit mie cumva, știi, am fost în minus, dar mi-a ieșit ceva. Dar pe o perioadă mai lungă de timp, tins ca unul, de exemplu, către aceste lucruri destructive. De exemplu, maniacitatea. Vei deveni maniac pe ceva și vei pierde ansamblul total al vieții tale. Uiți de copil, uiți de familie și așa mai departe. Chiar oamenii să ne scrie, chiar îi rog. Sau, uite, unul spune, am reușit eu, unul, prin mine însumi, unul, și vreau să vedeți ce am reușit eu. Ia uitați. Și el dacă tinde către aceste defecte și lucruri destructive, va tinde către mândria de sine. Apropo, mândria de sine este unul dintre cele 7 păcate capitale care nu se iartă. Însăși mândria îl hrănește direct pe Lucifer. Și mă opresc aici cu aceste explicații despre asta. Dar
Când spun a intrat în mândria de sine, va spune, mamă, ce tare sunt eu, nu mai e nimeni ca mine, eu, acea, dacă vrei, stare de superioritate și aroganță dusă în extrem. Ajungând aici, eu sunt cel mai tare, cel mai bun, nu va mai fi un lider, va fi un tiran și chiar va supune o forță anume de la psihică, emoțională sau chiar fizică asupra celorlalți pe care el îi conduce într-o manifestare socială. Și spune așa însăși, dacă vrei, Creatorul. Pentru voi toți, vibrație 1. E foarte bine să fii mândru de creația ta, dar nu de tine. Ce ai făcut tu, de exemplu, a făcut altul înaintea ta, undeva într-un alt colț al planetei, mai repede, mai eficient și mai calitativ decât ai făcut tu. Să fii mândru de creația ta, dar nu de tine însuți. Și cu cât înțelegi, asta e că ar trebui să fie o regulă pentru oamenii 1. Cu cât vei înțelege acest aspect, totul în viață îți va merge din ce în ce mai bine. Numai că te-ai născut în ziua 1 sau în vibrația 1, tu trebuie să înțelegi că din start tu ai ceva de făcut. Ziua de naștere din start îți spune, am acel ceva de făcut. Ce înseamnă? Ce ai tu de făcut 1? Să înveți să fii un lider. Iar tu nu ai cum să devii acel lider dacă nu aplici cel puțin aceste calități pe care le-am explicat. De aici putem genera mult mai multe calități, desigur, dar... Avem tot timpul din lume și nu avem de ce să ne facem griji. Sigur că da. Dacă unul este începutul, înseamnă că sufletul unui om, 1, e condamnat să fie singur? Ce întrebare elegantă mi-ai pus. Nu este condamnat să fie singur, dar dacă vrei așa, este condamnat, că suntem într-o pușcărie, îi se spune, unii spun Matrix, alții simulare, dar hai să-i spunem așa, este condamnat să lucreze toată viața cu el în el. Și o să-ți explic matematic. 1 ridicat la orice putere, formulă matematică, 1 la puterea n egal cu 1. Deci oamenii, mai ales oamenii născuți în ziua 1 aici, vorbesc imperios despre ei. De ce? Pentru că 1 ridicat la orice putere îi dă tot el însuși. Oricât de mult ar vrea să se ridice cumva sub o formă sau alta la o putere, nu se va putea niciodată. Va crede mereu că e mai bun, dar el de fapt doar a lucrat în anumite aspecte pe care trebuiau completate de fel. 2. Asta înseamnă, în formă binară, că omul 1, toată viața, el a venit aici să se fiarbă pe el în propriul suc, dacă vrei. Să lucreze, toate problemele în viața lui vor pleca de la el însuși, de la mine către toți. De multe ori va ajunge să dea vina pe alții, dar el în sinea lui știe că de fapt e doar vina lui. Toate nefericirile în viața lui 1 vor pleca de la el, că de-aia, în formă binară, 1 se scrie egal cu 1, de exemplu. Forma binară, să știi, observație. Când am spus sistem, e de fapt un sistem. Sistemul binar. În matematică, acolo se lucrează doar cu cifrele 0 și 1, atât. Și la un nivel înalt de în înțelegerea matematicii și interpretarea în aspect calitativ, numerologie, o să înțeleagă toți ceea ce spun aici. De aceea acest om a venit aici doar să lucreze cu el în el. Punct. 1. Este 1 doar ego sau și sămânța întregului univers? Ce frumos ai spus. 1 este sămânța întregului univers. De ce? Că, cum am explicat anterior la 0 și 1 este creatorul care a început să se manifeste pe el. 1 este acel creator ales dintr-o multitudine de creatori. Și aici ne raportăm la o școală a nivelului creatorilor, căruia i s-a dat un 0, un spațiu gol, dar totuși plin. Și acolo, 0, un sistem solar. Și acolo i s-a dat voia creatorului să vină să se experimenteze pe el în el. Deci e sămânța tuturor. Spunem dacă 1 este reprezentant pentru verticalitate. Da,
Uite că unul stă în picioare așa și cum îl scrii. Omul unul, că el să poată să fie un lider și nu un tiran, el trebuie să stea drept. Mereu în picioare, vertical, coloana vertebrală să fie dreaptă, toate chakrele aliniate de la de la Muladhara până la Sahasrara. Dacă unul nu-i drept, nu-i corect, nu ajunge să fie cumva onest, chiar dacă va trebui și are aspectul ăsta. Unul spune așa, te ajut cu tot dragul. Da, trebuie să câștig și eu ceva acolo, cât pentru mine unul, că am explicat anterior. Dar să fie corect acolo, să fie onest acolo, să fie direct și să spună toate lucrurile în fața omului, chiar dacă pe alții o să-i mai și doară. Dar asta face parte din programul tău, unul, să fiu direct. Nu trebuie să ocolesc 30 de minute conversația prin baliverne să spun că ai greșit în ceva. Îți spun distant, că nu mai pierd timp. Unul, direct, da. Bă, uite acolo, ai greșit, buf. Corectează-o. Pentru că asta înseamnă să fii lider. Să fii bun, da, dar să spui exact lucrurilor pe nume. Pentru că tu ca un lider 1 îi ajuți pe toți ceilalți de sub tine, ca muncitori sau lucrători, cum vrea fiecare să-i spună, să evolueze. Dar fiind direct, nu indirect. Voiam să te întreb, de fapt, asta nu înseamnă că răspunsul pe care l-ai dat tu nu a fost util. Voiam să te întreb, de fapt, cum arată prăbușirea acestui 1 vertical. Ce frumos! O altă foarte bună întrebare. Când omul se prăbușește, nu va mai avea încredere în el. Și aici, Stima de sine scăzută? în afară, stima de sine ca stima de sine, să va spune că nu-i bun din nimic. Nu pot eu să reușesc aia. Dar la ce să mai socializez prea mult? Se închide în el. Și uite, aici ajungem în acel aspect destructiv, singurătate. 1. Eu cu mine și atât. Eu în mintea mea 1. Crezi că un om 1 poate să se desprindă de ideea de individualitate și să ajungă la unitatea divină? O întrebare bună. Un 1 mereu va fi individual, independent. Pentru că asta înseamnă 1 indivizibil. El lucrează cel mai bine singur. Că de-aia e 1. Când spunem unitatea colectivă, hai să-i spunem măcar, nu divină, colectivă dacă vrei, în situația când îi conduce pe ei acolo. Și de aceea va ajunge cel care, știi, acel lider care e printre oameni. Ajung, mănâncă toți o ceapă. El e liderul lor, dar el se pune la masă cu ei și mănâncă o ceapă cu toți acolo, nu literă. O felie de brânză cu toți acolo, o roșie, o împart toți. Aici da, va ajunge. Dar el oricum trebuie să fie pe poziția de conducere, pentru că face parte din el. Și acolo se va cunoaște cel mai mult în adâncimea lui. Altfel îi va fi foarte greu. Bun, începem cu cifra 2. Sigur că da. Și ce frumos, uite, 1 și 2, dacă vrei și din punct de vedere matematic, ei sunt așa ca într-o... Uite, 1 este teza. 2 e antilul 2, antiteza. 2 este de fapt, și 2 este de fapt un generator de numere, dar pare. 2 este prima cifră care ne arată că suntem diferiți. 1 este soarele, tipar solar, principiul solar, soarele, bărbatul dacă vrei. 2 este principiul lunar, femeia. De aceea vorbim de o cifră emoțională. Și uite, dacă lui 1 îi place să lucreze singur, 2 niciodată nu o să-i placă asta. Oamenii vibrația 2, de fiecare dată, vor avea tendința să lucreze în minim 2. Acolo se vor simți cel mai bine, iar ei își iau energia din a lucra împreună. Vezi că de-aia 2, eu și încă cineva. Și când s-ar duce undeva, dacă l-ai ține la telefon așa de vorbă, mamă ce bine i-ar fi omului ăluia. Mai ales cifrele pare. Cifrele pare vor avea mereu tendința să lucreze în mai mulți. 2, 4, 6, uite. 2 lucrează măcar cu un om. 4 în anumite cadre sau un grup uman. 6 în familie, de exemplu. Familia mică sau familia pe care și-a creat-o. 8 cu toată lumea. Cifrele impare mereu ajung într-un raport chiar și individual. Deci oamenii 2, cum sunt ei, calitățile lui, pentru a se putea cunoaște în ei, sunt foarte sensibili, foarte emoționali.
Ei chiar și spun, băi, eu simt tot. O să vezi că oamenii, vibrația 2, da, ei chiar te simt. De la distanță, să vine cineva către el și spune, mă, eu simt așa, că ăsta nu, e ceva neregulă, vrea ceva de la mine și nu știu. Ajung într-o încăpere anume și simt așa că ceva nu e în regulă acolo. Lipsește ceva sau ceva îi afectează, parcă nu se mai simt bine. Pe unii e așa cu leașini. Și ei știu că trebuie să plece de acolo. Calitățile lui, să devii una cu doi, să te poți cunoaște în adevăratul sens al cuvântului. În primul rând trebuie să lucrezi în echipă, să te asociezi, să rezolvi toate lucrurile prin doi, diplomație, tact, sensibilitate, să emoționalizezi cu ceilalți, să-i asculți, să le dai o vorbă bună, adică să le arăți doi, căldura sufletească, pentru că doi e emoția, de-aia și femeia. Deci aici mediatorul, când doi, el să fie omul care îi împacă pe toți, împăciuiește pe toți. În minusurile lui, aici o mare problemă. Pentru că el în loc să lege, dezleagă. În loc să aducă pacea, aduce dezbinarea. În loc să-i medieze pe oameni în calități, da? În loc să arate căldura sufletească, parcă e un uman așa. Parcă zici că n-are suflet așa. Indiferență totală. Wow! Și să vezi că când chiar îl enervezi pe un doi, îți va arăta o indiferență de cumva te macină cu totul în interior. Are această capacitate în defectele lui. Doi. Tot aici. Învrăjbirea. Doi poate să aducă mereu învrăjbire. Unui doi îi place mult să vorbească, câteodată greu îl mai oprești din vorbă. Adică îmbârligă alți oameni sau ce? Da, învrăjbire. Pentru că în partea pozitivă, calitățile lui, el este un foarte bun comunicator. De aceea și diplomat. Comunică foarte bine. Dar câteodată să vorbește altă de mult, nu mai oprește. Dacă vrei într-un mic joc de cuvinte. Cu cât el va sta în acele defecte o mai lungă perioadă de timp, va tinde automat către lucrurile destructive. O să spun câteva. Lipsa de echitabilitate. Adică va avea momente în viață unde el spune că el merită tot acolo, dar alții nu. Lipsa de onestitate față de el și de ceilalți. Și mereu ajunge cumva să se mintă singur. Și chiar așa și spune, aha, mâine la ora X mă duc și alerg nu știu câți kilometri, spune femeia 2. Uite, mâine la ora X s-a trezit, dar nu s-a dus să alerge. Mereu, adică lipsa de onestitate față de ea, dar chiar și de ceilalți. Gelozie dusă în extrem. Pentru că al meu, celălalt doi, bărbatul meu, doamne, de exemplu. Și trebuie să se ferească ca de naiba de aceste lucruri destructive. De aceea ne pornim aceste programe și ne aducem numai nefericire în viață. Dacă doi este dualitate, atunci ce înseamnă pentru un suflet care nu știe să aleagă? Asta înseamnă că nu are un echilibru din punct de vedere a sferei afective emoționale. Și aici nu mă raportez doar la omul 2 în general, dar mai ales pentru omul 2. Pentru că 2 fiind emoția, cele mai mari probleme în viața unui 2 va fi sfera afectiv emoțională. El a venit în viața asta din start să ajungă la un echilibru emoțional. De aceea 2 are cifră, oamenii vibrație 2 au cele mai multe frici. Foarte multe frici apar în viața lor și asta e un lucru destructiv, frica. Mărunte, nu știu, frica de a dormi fără lumină. Și statistica ne arată foarte bine asta. Frica de moarte. Frica de a zbura. Foarte multe frici apar, iar ei trebuie să le stăpânească și să ajungă la acest echilibru emoțional. Și așa se va îmbunătăți radical viața unui om vibrație 2. Da, am înțeles că doiul este întotdeauna feminin și întrebarea mea este dacă poate deveni o forță masculină. Păi în primul rând trebuie să știm așa. Cum explicam și anterior, când o femeie se naște cu 75% energie feminină și 25% energie masculină, adică centripetă și centrifug, da? Un bărbat invers proporțional. 75 centrifug, 25 centripetă. Dar dacă ne raportăm la un bărbat
care e născut în ziua 2, el este un mascul, dar va avea multă sensibilitate. De aceea o să-i vezi miloși, foarte miloși, acei bărbați. Ei sunt bărbați masculi, da, doiul spune în interior, totul așa milos, cu o căldură sufletească. Oamenii care cumva trec rapid peste ce le-ai făcut, știi? Dar pentru a vedea cât de pasiv sau cât de activ este un om, noi trebuie de fapt să ne uităm în toată structura psihoenergo-informațională a lui. Ok, am înțeles. Din ce am înțeles eu, doiul este un 1 care îl caută pe alt 1 să formeze acest 2 și voiam să te întreb ce se întâmplă când un om 2 nu își găsește deloc perechea în această viață. O foarte bună întrebare. De aceea, omul 2 mereu uite, una dintre cele mai importante calități ale lui 2 este a fi partenerul ideal. Că da, e 2. Al doilea pentru celălalt. Ok. Dacă nu va ajunge să-și găsească acel partener sau el să-i fie partener cuiva, va sta într-o continuă... Stare de conflict? Nu mai e conflict, e supărare acerbă. Plânge continuu, nu se simte ferit. Uite, o să-l vezi așa, îi zâmbește, apoi se duce în casă și plânge, ceva de genul. Are nevoie să fie, 2 spune așa, 1 spune eu conduc, 2 spune eu te urmez. Și el mereu are nevoie să urmeze pe cineva, adică a fi completat. Și asta îi va ridica sufletul cumva, lui 2. Imperios necesar. Dacă 2 este oglinda, atunci unde se ascunde adevărata față? În luna de naștere. De aceea spuneam, de fapt, adevărata față este 2 pentru oamenii ăștia. Dar una este cine sunt eu în interior și asta e adevărata mea față. Și alta este rolul social pe care eu îl manifest în societate. Deci dacă noi spunem că care e adevărată fața a lui 2, adevăratul, dar în sensul calitativ, unde va consuma energia către cerurile de sus și va ajuta la amplificarea cerurilor ierarhiei divine, el este 2, dar calitățile lui. Super, îți mulțumesc. Cu tot dragul. Hai să vorbim, te rog, acum despre cifra 3. Sigur că da. Ce frumos, nu? 1. Foarte frumos, iartă-mă. Te rog. Știi, noi ne-am propus ca în primul episod al acestei emisiuni să reușim să vorbim până la numărul 15. Modul în care tu îi explici, care este unul de-a dreptul genial, nu cred că o să ne dea prilejul să ajungem până la 15 și este onest să vă spunem acest lucru de pe acum, pentru că acum îl sesizez eu uitându-mă la timing, văzând că avem 50 de minute deja de înregistrare, iar noi am ajuns la 3, nu vrem să vă ținem cu orele în fața micilor ecrane, motiv pentru care, dacă și Andrei este de acord, să lăsăm prima emisiune cu cifrele de la 0 până la 9, după care, în a doua emisiune, adică joia viitoare, să vorbim într-un limbaj asemănător, cu o profunzime și o calitate a informațiilor, la fel ca în acesta, să vorbim despre 10, 11, 12, 13 până la 20 și în a treia emisiune tot așa, ca să le oferim importanța de care au nevoie. Sunt total de acord și îți mulțumesc că îmi dai șansa să explic foarte clar manifestările concrete, științifice, povestea fiecărei cifre. Și cum ai spus în episodul următor, o să mă mai întorc un pic de la 1 la 9 pentru alte particularități importante, cum voi face și cu celelalte numere. Sunt convins că în fiecare episod ne vom reîntoarce și vom lua părți pe care oamenii deja le vor ști, însă le vom lega mult mai bine informația. Sigur că da. Mereu ne vom întoarce la aceste arhetipuri. De ce? În numerologie, asta e baza. 09. Da. Fără înțelegerea acestor arhetipuri, bine că nu le explic complex că nu sunt la un curs, dar fără înțelegerea acestora, noi nu putem face nimic. Și orice calcule înalte vom face, dau un exemplu, că mergem și calculăm ciclul de 12 ani al omului, unde acolo chiar folosim și 0 în fața unei cifre. Sunt anumite particularități.
în numerologie, unde folosim 0 în față. Dar și acolo tot în raportul acestor arhetipuri, tot ce facem în numerologie, de la bază nu plecăm niciodată. Știu că vom explica și aceste lucruri, însă prima emisiune știți cum e. Ca la grădiniță, ne acomodăm cu limbajul, cu termenii, învățăm alfabetul, cifrele. Hai să vorbim despre 3. Sigur că da. Dacă 1 e teză, 2 este antiteza, a apărut și Trinitatea. 3, care spune sinteza lui 1 și 2, pentru că 1 plus 2 egal 3. Dacă A e 1, B e 2, a venit 3 și a făcut AB. De aceea e sinteza. Teză, antiteză, sinteză. Și aici deja întâlnim Trinitatea. Din start putem spune 3 și ea ca și cifră este o cifră socială și sociabilă. Deci și 3 are capacitatea unui om bun comunicator. Din start e o calitate pentru 3. E un om manierat, da? Un foarte bun creator, are o imaginație foarte bogată și o creativitate dusă în extrem. Ca un mic lucru. Noi ne uităm la copii. Uite, eu de exemplu, personal, eu chiar fac jocurile astea. Mă uit la oameni, la copii, le văd caracterul, cum se manifestă o perioadă de timp și vă spun clar vibrația lui, fără greșeală. Dacă vrei să te uiți la copii, de exemplu, o să vezi că de ce? Dacă 1 este element foc, 2 este element apă, 3 este element aer. Aerul e peste tot și este cel mai întâlnit element din toate elementele. Aerul se află și în foc, și în apă, și în pământ, de exemplu. Nu mai spun și de metal dacă mergem în alchimie, al 5-lea element, metalul. Dar cei mai curioși copii sunt oamenii vibrație 3 și 7. Copiii ăia care bagă dești în priză, peste 80% sunt vibrații 3 sau 7. Că astea sunt elementele aer. Curiozitatea. Totul și nimic. Să știe ei tot. De aceea, când spunem iar mai departe calitățile lui 3, un om care vrea să dea cât mai multe forme, că de-aia e 3, forma. 3 înseamnă forma cui? Lui 1 și lui 2. Forma bărbatului, forma dintre conexiunea lui 1 și 2 e copilul 3, pentru că 3 înseamnă și copilul. Deci omul 3 poate să aibă și, nu știu, 70 de ani. O să-l vezi tot copil. Va avea manifestări de copil. E un foarte bun bunic sau bunică. Mereu să pun la mintea lor. Și de aceea sunt foarte iubiți. Pentru că mereu își arată, adică își exteriorizează copilul interior. Vor să dea cât mai multe forme, cum spuneam, și au o creativitate inedită. Numai că te-ai născut în vibrația 3, 12, 21 ori 30, tu ai venit în viața asta instant să înțelegi cum să-ți folosești creativitatea. Din start, punct. De aceea am spus creație, creator. Și aici întâlnim 3, prima formă geometrică stabilă. Deci aici este primul principiu de familie. De aceea, oamenii 3 este și rentabil în viața aceasta să lucreze așa și cu copiii. Putem merge și mai mult de atât. Dar pentru un nivel de, hai să spunem, de început a înțelegerii lui 3. Pentru că el este omul distracției. El vrea să, și el îi place să facă cât mai multe relații 3, interumane. De aceea îi place să se distreze. Chiar 3 spune așa: ce frumoasă e viața! Ce mă bucur că trăiesc! Dom'le, ce mă bucur pentru creația asta, dom'le. Așa face, ar trebui un 3 în calitățile lui. El când pleacă într-o excursie, într-un loc de relaxare, el ar vrea cât mai mulți oameni în jurul lui. Familie, prieteni, acolo, să avem chitară, să cântăm, foc de tabără, cât mai mult. Cât mai multe relații interumane. Și 3-ul, foarte important, este foarte inteligent. De aceea ne și arată o calitate foarte importantă care n-ar trebui să lipsească vreodată pentru un 3. De aici ne dăm seama, dacă are asta, merge bine în program și să cunoaști. Omul ăsta tinde să fie împlinit și cu zâmbetul pe buzi. Nu are pe asta, viață destructivă. Care? Umorul. Apropo de umor. Cei mai buni, cum să spun? Stand-upări. Așa, stand-upări sunt născuți într-o vibrație 3. Uite-te în lume și o să vezi. Nici nu mai știu cum îi cheamă, în fine, dar o să vezi că așa este. Se regăsesc ei. Da, de aceea un 3, el n-are orice umor. De-aia am spus inteligență. Un umor inteligent, cu ironie, retorică, întoarce gluma de acum 5 minute, face legături, wow, e superb. Și ar trebui să facă oamenii să râdă cât mai mult.
din start. Iar dacă omul născut într-o vibrație 3, el nu are umor, oriceva la nivelul sferei lui, chiar și psihice, s-a întâmplat ca un colaps. O să le explicăm în alte emisiuni de ce am spus colaps într-o căsuță. Ori s-a prostit cu totul în viață prea mult. De aceea nu mai vezi că zâmbește, deja în defecte, vezi, nu mai socializează, nu mai face relații interumane, a devenit posomorât așa, multă minciună. De ce? El având un potențial înalt de a crea 3, dacă nu va crea ceva util, va crea minciuni și minciuna e tot o creație. De aceea oamenii 3 pot minți foarte mult. În defecte, sigur că da, aici vorbim de defecte deja. 3 mai înseamnă și un om pervers așa, foarte pervers chiar, în defectele lui 3, nu în calități. Un om care și el poate să aducă un anumit tip de învrăjbire. 3-ul în defecte ajunge într-o monotonie neplăcută. Apropo, 3 și 5 sunt cam frați de cruce. O să explicăm și de ce mai târziu. De aceea 3 el nu prea poate să stea într-un loc. Vrea să creeze cât mai mult, să facă și pe aia, și pe aia, și pe aia, și pe aia. De aceea rapid ajunge la nefericire și ajunge în lucrurile destructive ale vibrației. Adică ce? Dorind să dea cât mai multe forme, începe foarte multe, dar nu termină nimic. De aceea ajunge în neterminarea proiectelor. Începe 1000 de lucruri odată, dar nu mai termină niciunul. Deci aici putem spune risipirea energiilor în mii de direcții, dar nu către un cel unitar. Când am spus lipsa omorului, tot un lucru destructiv, de exemplu. Și uite aici, ei trebuie să se concentreze, să ia lucrurile pas cu pas. Am început lucrul X, trebuie să-l duc la bun sfârșit, apoi să încep altceva. Dar ei, având foarte multă energie, de mici copii o să-i vezi că vor și pe aia, aleargă, gătesc cu tine acolo, să dau jos, să aruncă scaunul, să le ia după tine, să plimbă după tine toată ziua, fac diverse lucruri, că-s curioși totodată, spuneam asta. Să le ia pas cu pas, să nu-și mai risipească energia și să ducă lucrurile la bun sfârșit. Pentru că din împlinire în împlinire vei ajunge cumva la o oarecare fericire. Și pentru a te împlini trebuie să duci lucrurile alea la bun sfârșit. Asta trebuie să înțeleagă imperios necesar oamenii vibrația 3. Dacă 3 este expresia, atunci ce înseamnă tăcerea pentru un om guvernat de 3? Și să știi că aici, o bună întrebare, dar trebuie să luăm etapizat. Pentru că putem vorbi de un 3 care are, 3 ce mai înseamnă în calități? Cunoaștere, informație. Deci aici vorbim de un om plin de cunoaștere de fel, care îi place să aibă cât mai multe informații. El chiar poate să și spună așa: domne, informația este și arma și scut. Deci un om cu cercetătorul. El poate să fie un foarte bun cercetător, arheolog, fără probleme, om de știință. Deci un om care tinde către 3 o știință și să o înțeleagă. Dacă tinde către o știință anume, poate să apară și tăcerea aia. Că de-aia a tins acolo. Dacă nu tinde către ce am spus anterior și el este tăcut așa, adică ce? Nu-și arată, nu-și manifestă copilul interior, hai să-i spunem așa, bucuria de a trăi, omul ăsta e deja în defecte și lucruri destructive, garantat. Spuneai că 3 este omul copilăresc, așa, nu? Da. Și întrebarea mea este 3 doar copilărie și joacă sau și cumva o cheie spre adevăruri înalte? De aceea are și capacitatea de a cerceta și a tinde către științe. Este o cheie pentru adevăruri mai înalte, dar cu condiția să-și arate copilul din el, că de-aia curiosul, copilul ăla mereu, wow, ce-am găsit, wow, am cercetat ceva și wow, ce am realizat, wow, uite, mă duc pe insula Paștelui, mamă, ce o să aflu eu acolo, nu știu ce, mă duc la piramide, wow, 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 mereu e wow ăla, ca un copil care abia a văzut ceva și la 40 de ani, care pe el îl împlinește. Oamenii ăștia de obicei își cumpără mașini scumpe? Mamă, mi-au mașina aia, mamă, fac aia? Sunt oamenii ai bunului, ai materialului? Putem spune asta, ei de fapt cumpără multe lucruri care de fapt nu prea le folosesc.
Și pot spune bucură așa. pe o perioadă scurtă de timp și au satisfăcut nevoia și atât? Nu doar atât, adică unele lucruri le cumpără, dar nu le folosesc niciodată. Poți să te uiți la o femeie, de exemplu, născută în vibrația 3 și uite-te în garderoba ei, o să spună, Păi mamă, să ne spună doamnele, dacă Ui. aveți mulți pantofi, dacă sunteți născute în vibrația lui 3 și cum arată garderoba dumneavoastră. Facem acum un clasament, doamna din vibrația 3 cu cea mai mare garderobă, îi dăm un abonament de membru la canal. da, deci, da, au tendința să cumpere multe, că de-aia în toate direcțiile, vezi, energia. Cumpără foarte multe, dar nu neapărat le trebuie așa. Poate au folosit doar o dată acel lucru și apoi uită de el cu un an, 2, 3 și amintesc chiar de el. Era acolo, bun, hai, mai folosesc vreodată. Nu, stai, că mă duc la o nouă nuntă, mă văd 3. Când spuneam relații interumane, mă văd ceilalți. Nu, n-am cum așa. De aceea, adică poți spune, da, e un cheltuitor, da. Auzi, dar cum ar arăta o lume condusă numai de oameni în vibrația 3? Foarte creativă. Da, foarte creativă. Dacă ei ar fi în poziții de conducere cumva, însă lor nu le place așa să conducă. Lui 3. Lui îi place să aducă noutăți creative în lucruri, dar nu să vă spună vouă, tu trebuie să faci aia. Nu, el merge pe a lui, mintea lui și cercetările lui acolo unde se află. Dar ar fi creativă, oricum. Tu crezi că poate 3 să transforme durerea în artă sau este condamnat să rămână superficial? Foarte bună întrebare, pentru că apare foarte mult superficialitatea oamenii 3, mai ales că nu stau în calități, da. Și el chiar trebuie să facă asta, orice face să o facă ca o operă de artă. De aceea o să găsim 3 și scriitori buni, foarte buni. Sau în arta de a picta sau desen. Unii în funcție de matrița lor, unii vor tinde, că trebuie să ne uităm mai complex, dar ca idee, unii tind către un desen abstract, așa câteodată. Deci da, ei trebuie să facă tot acolo o artă, că de-aia au creat. Când tu creezi ceva în sensul ăsta calitativ, adică ai făcut o artă. De-aia el devine ce? Artist, art și ist. Eu sunt propria mea artă și mă regăsesc în ea. Că dacă nu, iar e superficial și nu este un artist, devine fățarnic. Deci da, trebuie să devină un artist. Te-ai acomodat cu noua emisiune? Sigur că da. Da? Da. Hai să vedem ce putem să le spunem oamenilor, ce să le spui oamenilor despre vibrația cifrei 4. Și uite, aici am întâlnit ultima cifră cu legi, le spunem noi în numerologie, din planul nostru. 1, 2, 3, 4 egal 10. 1 plus 2 plus 3 plus 4 egal 10. 4 fiind elementul pământ, care spune așa. 10 în numerologie înseamnă Dumnezeu, totodată. Vrei să fii Dumnezeul acestei lumi? Da. Perfect. Învață cum să lucrezi cu focul în lumea asta, focul din tine interior, de exemplu, și focul exterior. Învață să lucrezi cu apa, adică echilibru emoțional, de exemplu. Învață să lucrezi cu aerul, peste tot și nicăieri, dar către un sens clar. Și învață să lucrezi cu pământul, să ai și stabilitate. Lucrând cu cele 4 elemente, tu ajungi un oarecare Dumnezeu acolo. De aceea 1 plus 2 plus 3 plus 4 egal 10 și mai avem foarte multe funcții ale acestor cifre adunate, primele 4 cifre de la 1 la 4, cifrele cu legi. De la 5 încolo vorbim de oameni care deja tind să vadă și către lumea nevăzută. 5. Vorbind de 4, lumea aceasta, ea nu ar putea exista fără de 4. Pentru că 4 este practicul. Când spunem 4, zicem practicitate. Zicem monotonie. Omul 4, de exemplu, chiar așa să ne scrie oamenii în comentarii, omul 4 poate să stea într-un loc de muncă și 20 de ani, 25 de ani. De ce? Că el spune, domnule, eu am devenit un maestru aici. Adică el merge către o dezvoltare continuă în același loc. 3 nu poate să stea într-o monotonie, cum spuneam, forme cât mai multe, plec, doar dacă își găsești vocația. Dar 4 stă în același loc de muncă 20-25 de ani fără nicio problemă. Că e o uzină, că nu știu, orice. Deci deja am vorbit de 3-4 calități ale lui 4. Da? Fiind, el e ca pământul. El începe mai greu. Da, și când începe foarte greu mai termină, îl mai dai după cale. E ca, ai văzut, ca o avalanșă de pământ. Începe greu, dar și când începe nimic nu mai stă în cale. Așa e 4.
De aceea are capacitatea să devină cel mai bun în tot ceea ce face, orice muncă. De ce? Că el stă acolo mult timp, evoluează și ajunge cel mai bun. La început poate să fie cel mai slab dintre toți. Te uiți prima săptămână la locul de muncă, de exemplu, poate să ai momente când poate e către ultimii. La o săptămână e printre primii, bate recorduri. E omul care bate recorduri la muncă continuă. Are capacități foarte bune manufacturiere. Să lucreze cu mâinile, cu pământul, să cânte la un instrument chiar. Adică 4. e kinestezic? Nu neapărat. Doar că are capacitatea asta de a lucra cu mâinile. Că odată ca mâinile în sensul artistic sau odată cu mâinile în sensul pământului. De a-l prelucra, de a face, a crește ceva din pământ, a pune flori și o să-i placă asta, să lucreze cu pământul unii 4. Unii 4 ajung chiar și în armată, unii în construcții, că a construi pe ceva stabil să se vadă. 4 așa spune. Eu nu vreau să muncesc așa în van. Vreau ceea ce muncesc să fie cuantificabil, să fie măsurabil, să se vadă munca mea. De-aia și muncești, să vedem noi. Uite mă ce am făcut eu. Uite, voi aveți toate casele astea că am venit eu 4. De exemplu. Astea sunt calitățile unui 4. Asta trebuie să facă oamenii născuți într-o zi 4, 13, 22, 31. Numai că, scuză-mă, te-ai născut în vibrația 4, tu în viața asta trebuie să înveți o meserie. Neapărat, că de-aia e 4. Și din ea să te descurci. 4 e un om trainic și vrea să aibă trainicie în viață, stabilitate, să stea în cât mai multe cadre. El lucrează, el e managerul. Cel mai bun administrator e 4. Dacă unul e liderul, unul le spune la toți ce să facă, 4 vine și le face. De-aia managerul. De aceea un foarte bun contabil 4. Da. Auzi, dacă 4 este cumva și stabilitate, de ce cei guvernați de 4 par adesea blocați, nu știu, în rutină? Mereu se blochează în rutină, că de-aia spuneam că stau în același loc. Problema e alta. Dacă nu fac o progresie acolo, adică dacă tu îl pui pe 4 într-o rutină care de fapt nu îl împlinește pe el așa, adică un 4 nici nu vrea să facă lucruri banale. Ca pământul, dărâmă munte, ceva, nu știu. El vrea lucruri mai complexe, ceva care să depună efort, pentru că 4 mai înseamnă și condiție fizică. Un om 4 se naște și are de fel o rezistență fizică foarte mare, foarte puternică față de majoritatea cifrelor. De aceea el vrea ceva așa mai dur, mai puternic, care are un corp sănătos și are o structură a corpului, parcă a fost... Vitală? Nu vitalitatea. Are sănătate, dar, cum să spun, parcă a fost la sală, dar n-a fost niciodată. Dar are o structură așa a corpului, zici că a fost lucrată, dar e de la sine putere, că ăsta e 4. Uite, din ce îmi spui, eu concluzionez că 4 poate să se transforme într-o închisoare a sufletului. Păi însăși 4 este corpul, este închisoarea sufletului. De aceea oamenii 4 vor avea, hai să le spun, mari probleme în această viață cu tot ce înseamnă raportul corpului. Oamenii 4 au necesitățile corpului fizic mult mai înalte decât celelalte cifre. Și ei vor așa, pe loc, domne. Dacă trebuie să se ducă la baie, tu oprești acolo pe autostradă, nu mai stai el 50 de kilometri până la Peco, acolo trebuie să o facă. Și vrea totul să îi se satisfacă în raportul corpului, chiar și plăcerile corporale, instant. Dacă nu, nu mai vrea el apoi. Da, să înțeleg că vibrația asta lui 4 nu prea rezonează cu răbdarea. De fapt, el trebuie să aibă foarte multă răbdare. Asta înseamnă și 4, că eu n-am cum să stau 20 de ani în același loc dacă n-am răbdare. Dar una este să ai răbdarea în munca propriu-zisă. Care ține de exterior. Da, în raportul social, da. Și alta e de nevoia pe care o are corpul tău, nu? Exact. Și aici e o luptă, cumva, pentru 4. De exemplu, el rapid s-a trezit la 12 noaptea, trebuie neapărat, trece pe lângă frigider și să bagi el ceva în gură așa. Știi? Deci informația este cât se poate de utilă, inclusiv pentru antrenorii de fitness, ca în momentul în care fac acolo preselecțiile sau cum filtrează noi clienții ai sălii, să le întrebe pe doamne dacă sunt în vibrația lui 4. Că dacă sunt în vibrația lui 4,
ar trebui să completăm exercițiile fizice și cu o cunoaștere în numerologie. Imperios necesar un 4 trebuie să facă cât mai mult sport. Să aibă grijă de condiția fizică, cu cât ei tind în calități, unii dintre ei ajung foarte buni, exact ce ai spus, oameni care lucrează cu alți oameni, în raportul sănătății, în raportul structurării corpului. Auzi, uite, eu am o întrebare aici. Da. Ce se întâmplă cu 4 când îi se dărâmă temelia vieții? Și întrebarea, de fapt, la care vreau un răspuns este: ajung oamenii 4 să fie obezi? De fel nu. Oamenii 6 ajung foarte rapid. Oamenii 6, pentru că au foarte mulți hormoni, o să ajungem noi și la 6, dar oamenii 4 mai greu ajung în situația asta, având un corp sănătos și o digestie foarte bună. Ok. Da. Ei chiar mănâncă mult, în foarte multe momente ale vieții, dar se pune acolo pe ei, dar nu încă să zici, domne, am probleme cu greutatea. Și dacă a ajuns să aibă probleme cu greutatea, înseamnă că foarte mult timp, pe o perioadă mai lungă de timp, ei n-au mai avut grijă din niciun punct de vedere în raportul sănătăților, adică sport mai deloc, de la niciun nivel, nu lucrează cu pământul absolut deloc, nu interesează ce informație, că asta înseamnă 4 și a avea grijă de 4. Un 4 trebuie să țină cont de tot ce spun aici pentru o sănătate de fier, în continuare, până pleacă din lumea asta. Chiar dacă pot avea accidente. Oamenii 4 pot avea accidente de mașină, își rup piciorul, mai multe lucruri. Dar informația, apa și mâncarea pe care o introduc în organism nu-i mai interesează, bea orice, mănâncă pe la fast food-uri, la orice oră, chimia pe care o introduc în organism. Și aici mare atenție, pentru că 4 poate avea și el niște probleme cu alcoolul, așa, îi place să bea. De exemplu, că de-aia e 4, necesitățile corpului din planul material. Te referi la adicții sau doar la... Chiar și general? adicții. Ok. Da. Și unii care ajung să aibă probleme cu drogurile, hai să spunem așa. Că astea sunt tot plăceri din lumea lui 4. 4 înseamnă lumea materială. Uite, 4 ne mai spune așa, ca arhetip de data asta. Că noi stăm pe un pătrat, noi, în lumea asta. Bine, cam un dreptunghi așa. Îți dau un exemplu. Precum sus, așa și jos. Orice fundație din lumea noastră e un pătrat sau un dreptunghi, corect? Geamurile, ușile de la construcțiile noastre e un pătrat sau un dreptunghi. Ia pune într-o cameră un geam oval sau rotund să vezi cum nici nu-ți mai vine să dormi acolo. Ce coșmaruri ai. Sigur că da. Iar baza lumii noastre trebuie să fie și el un pătrat sau un dreptunghi. Bine, având anumiți pilonii, alt subiect pentru altă dată. Dacă ai idee, tot 4 ne spune treaba asta. De aceea, asta însemnând calitățile lui 4. Înainte să trecem la vibrația 5, adică oamenii născuți într-o zi 5, 14, 23, să spunem și câteva defecte ale lui 4, pentru că noi în mare parte am vorbit de calitățile și potențialul și unde ar trebui să tindă și ce să facă acest om născut într-o vibrație 4 pentru a se cunoaște pe el, până la un nivel. Doar 4 pur este un nivel către completul lui, că e doar 4 și atât. Acum să vorbim și despre anumite defecte. El stă doar în cutia lui, de exemplu, 4. Adică ce? În cadrul lui 4. 4 puncte și el e prins acolo, nu va tinde către altceva. De exemplu, face o meserie anume, nu se va mai duce prea în alte lucruri, că el stă, asta înseamnă defecte deja, că stă doar în cutia lui, știi cum e o vorbă, e bine? Da, pe dacă e bine, cam așa. Foarte ranchiunos poate să ajungă. 4. Ce înseamnă să devii ranchiunos? Ține ranchiună. Supărare pe cineva? Am putea spune așa, și oftică, dar putem spune așa, un 4 te iartă, dar nu uită niciodată. Și după 10 ani își amintești treaba aia și o să te pun într-o lumină proastă să-ți amintească, bă, mai zi minte acum 10 ani, a fost aia, tu de-aia, acum știi? Ajunge către aceste lucruri. Încăpățânare, foarte încăpățânat. De aici, cu cât e mai încăpățânat, ajunge în anumite lucruri destructive. Duritate, cruzime. Omul ăsta câteodată zici că nu e om. În lucrurile destructive e foarte crud. Și apropo, el e foarte exigent. 4 e foarte exigent. Și cu el, dar și cu ceilalți.
vulgar. Adică omul ăsta, vezi că 4, din punct de vedere matematic, îl putem scrie ca 2 la puterea a doua. Adică comunicarea în ambele sensuri. Și asta așa ar trebui un 4, să devină 4 rapid în viața asta. Dar o să vorbim în următoarele episoade, ridicările la puteri și altceva. Dar 4 ce înseamnă? Comunicarea asta în sens destructiv. Adică omul ăsta nu că poate să te înjure, el inventează înjurături la nivelul ăsta de vulgaritate. Foarte bădăran, țăran cumva, dar nu în sensul calitativ al cuvântului care toți ne mândrim, țăran. Adică ce? Apropo, când spunem țăran, știi ce înseamnă de fapt? Înseamnă omul lui Dumnezeu pe pământ. Dar țăran în sensul celălalt aici în defecte vorbim. Acel vulgar, bădăran care nu ține cont de nimic. Antonimul unui om diplomat? Total, da. Antonim, Da. ok. Că 4 poate să fie, de-aia e și manager și administrator, pentru că el are o stăpânire de sine în calitățile lui și ajunge să fie acel administrator cu care toți sunt de acord și de-aia și administrează pentru că e diplomat. Păi și asta nu-l face să fie perceput ca insensibil? Nu, când ajunge în lucrurile destructive va fi perceput așa. Ajunge crud, ca un tiran, dur și dacă e ar dă cu biciul pe tine cumva. Auzi, și pe oamenii ăștia în vibrația lui 4 care hrănesc minusurile, nu îi frustrează foarte mult energia unui 3? Extraordinar de mult. Mai ales că 3 și 4, uite, 1 și 2 sunt în antiteză. 3 și 4, la fel. 3 vrea cât mai multe forme, să se distreze, nu știu ce, 4 să stea în locul lui, în casa lui, nu prea iese prea mult din casă, mai ales când ajungi în defecte, o să vezi că foarte greu o să scoți un om 4 din casă. De ce? 4, lui îi place 4, confortul personal. Confortul casei, confortul locului de muncă, confortul, orice tip de confort. Și foarte greu îl scoți în afara acestora. De aceea, și asta spun pentru orice vibrație, pentru noi, oamenii, noi pentru a putea evolua de fapt și de drept, noi ar trebui să stăm într-un continuu disconfort. Noi nu am venit în lumea asta să ne atașăm de nimic, nici de casele noastre, de nimic. De aceea trebuie să stăm într-un continuu disconfort. Nu este greu să faci lucrul ăla, nu. E greu să te scoți din confort. Te-am scos din casă, am aruncat cheia, acum te-am adus în mediul necesar. Adică s-au îndeplinit condițiile necesare și o să o faci de la sine când ai încotro. Și da, acolo va fi distrugerea unui 4. De-aia ajunge așa crud, parcă nu mai are chef prea mult de viață, ajunge și într-o singurătate. Așa, se bazează pe munca lui, el și atelierul lui, el și grădina lui, el și ceva al lui 4 ca un cadru și acolo se închide. Au înclinații către religie? Având în vedere că și 4 este pe vector, din punct de vedere a matriței psihoenergoinformaționale, este pe vectorul 147, el își face niște reguli, dacă vrei, și religioase, pentru că 4 e omul cu regulile. Uite, să te duci în casa unui 4. Odată să-i deranjezi lucrurile pe acolo, că el totul ordonează așa, zici că e alfabetic, să te duci în garajul lui sau în ceva, așa, foarte meticulosul spuneam. Foarte meticulos și într-o ordine alfabetică. Odată, a doua oară, nu, a treia oară să te dea afară din casă. La el trebuie să ții cont de regulile lui și regulile pe care le-a pus în casa aceea. Nu poți să te duci tu în casa unui 4, să stai cu picioarele în sufragerie, pe mobilă, pe masă, undeva, să fumezi tu acolo. Nu. El are reguli, vrei să fumezi, te duci în curte, pe balcon, undeva. Vezi că ai acolo un loc special, ai și scrumiera, nu? Da, pentru că 4 înseamnă ordine, disciplină, îngrijire. Sunt calități esențiale ale cifrei 4. Duse în extrem, pare că hrănesc mai mult minusurile acestor. Ajung niște maniaci de ordine unii, mai ales femeile 4, ia să le vezi. Maniaci de ordine, gospodine, dar 4 este și un foarte bun bucătar. Auzi, când vorbești de ordine, asta nu este strâns legată și de control? Ba da, pentru că el vrea să controleze tot în cadrul ăla, în spațialitatea lui. Păi n-am spus că e managerul? Și tu dacă intri în spațialitatea lui, tu devii partener al unei femei 4. Vezi, tu nu te duci cu gulerul ăla așa acum la filmare.
Exact, Ceasul ăla vezi că nu merge și fă bine și schimba Adidașii. exact. Și să pleci cu 20 de minute înainte, că tu așa faci de fiecare dată. Se întâmplă asta? În marea majoritate a cazurilor, garantat. Eu nu știu numerologie, dar uite că ne completăm. Sigur că da, Știam deja din cod asta, nu? sigur că da. Spuneai că 4 este în antiteză cu 3 și voiam să îți propun, dacă ești de acord, ca într-un viitor episod să vorbim despre conflicte între arhetipuri. Ce zici despre asta? Și am putea lua toate cazurile posibile. Exact. Asta ar fi foarte distractiv. Ce zici despre asta? Și Sigur mă că gândesc da. că ar fi foarte util pentru oameni, pentru că s-ar regăsi în situații. Băi, asta eu sunt atunci în 5, vibrația lui 5, un partener este, un coleg de muncă, mama, și ar avea mult mai mult sens și cred că ar fi util. Ești Și de am acord? putea spune ca un mic subcapitol acolo, că de fapt despre asta o să vorbim, simpatii, antipatii și neutralități ale cifrelor, de fapt, în numerologie. Sigur că da. Simpatii, antipatii și... Neutralități. Da, în funcție de prima reacție, cum se va comporta unul cu altul. Deci, cu alte cuvinte, trec aici un da mare. Sigur că da. Bun. Uite, în momentul în care vorbeai despre 4, eu mi-am notat o întrebare, că nu am vrut să te întrerup. Spune-mi, te rog, din punctul tău de vedere, dacă în instanță, când se judecă oameni, s-ar ține cont prin numerologie de vibrația, scopul, destinul, rezultatele pe care le obținem prin această numerologie, cum ar arăta judecata cazurilor dacă la nivel judiciar s-ar ține cont și de această numerologie? Totul ar fi foarte simplu și doi, totul s-ar rezolva aproape instant, înțelegând tiparele oamenilor, că de aceea spuneam, fiecare zi de naștere, hai să-i spunem așa, ne arată totodată cea de-a doua natură a omului. În situațiile cele mai riscante, cu un impact profund asupra omului, el în marea majoritate a cazurilor se va manifesta în funcție de cea de-a doua natură. Iar dacă noi știm ziua de naștere, noi știm și care este cea de-a doua natură a omului, pe care sigur o să explicăm în videourile viitoare. Dar, dau un exemplu. Dacă respectivul X, cea de-a doua natură a lui a fost mincinos, păi noi știm că tot ce spune acolo în mare parte, înțelegând tiparul matematic a funcției totale, ecuația lui personală cu totul, noi știm că nu mai mult minte. Dacă știm că celălalt, depinde și de caz. Dacă vorbim despre un viol, zic și eu așa, sau moarte, și noi știm că omul ăla e născut în 13 sau o vibrație 4 sau ceva care noi ne putem da seama, noi cam știm că ceva de a face sigur a avut, adică nu o să stăm să luăm toate subcapitolele de exerciții pentru a ne da seama, ca și un psiholog, de exemplu, știi? Uite, dar un psiholog, ca să vadă, e chiar și un, dacă nu mă înșel, un test foarte important, 16PF, unde se ved cele 16 tipuri de personalități ale omului pe care un psiholog trebuie să le aplice unui anumit om, dar pe baza acestuia ia săptămâni întregi, unde trebuie să-i dea alte tipare a unor teste, dimineața, pe nemâncat, seara, mâncat, nebăut, fără consumat, nu știu, foarte multe tipare, ceea ce un numerolog foarte bun își dă seama de peste 36 tipare de personalitate în câteva ore. Deci noi putem vedea toate aspectele acelui om. Și nu doar într-o sală de judecată, în orice aspect uman și social, numerologia ne-ar ajuta de minim o treime sau de 3 ori mai rapid să aducem eficiență în acea situație, cel puțin. La prima emisiune, atunci când te-am cunoscut, pe care am făcut-o la Podcast pentru Suflete, spuneai că ai ajuns la o curatețe mai mare de înțelegere în momentul în care ai interconectat ramurile, nu doar numerologia. Și voiam să te întreb dacă un judecător, din punctul tău de vedere, și-ar interconecta și el ramurile, ținând cont să integreze și ramura aceasta în care se vorbește despre, se aplică numerologia, dacă ar fi un skill foarte puternic. Cred că ar fi unul dintre cele mai importante skill-uri, mai ales că spuneam că totul este interconectat, iar numerologia este tatăl tuturor științelor.
în primă etapă. Dacă un judecător ar înțelege la un nivel cât mai profund această artă, numerologia, el din start, fără... De ce? Ție nici nu-ți mai trebuie omul în față. Îmi dai data de naștere, numele tău de exemplu, mie nici nu mai trebuie să te am în față că știu exact tot tiparul tău. Nu trebuie să mai stau să te chem în sala de judecat. Doar să ascult poveștile și o să văd exact, aha, tu îmi spui minciuni pentru că uite-ți defectele vibrației tale, tu îmi spui nu știu ce și acolo doar o să îmi confirm sau infirm ceea ce eu deja am văzut prin numerologie. Deci, garantat. Dacă tu spui că din punctul tău de vedere nu ar fi nevoie ca oamenii să mai fie prezenți în sălile de judecată, vreau să te întreb dacă tu crezi că poate pe viitor exista un algoritm pentru o auto-judecată, să o numim așa, în care inteligența artificială ar implementa numerologia. Mai mult decât atât. S-ar putea ca proiectul la care lucrezi tu să fie util și pentru asta? Ar putea fi util dacă cumva se va integra acea aplicație, da, dar raportându-ne la AI și evoluția progresivă a inteligenței artificiale, eu vă spun că după 2033, de exemplu, 2 cu 0338, 33 particularitate, da? După 2033, joburile precum judecător și toate acest aspect vor fi treptat înlocuite de la sine. Va fi un AI care va fi cel mai drept și just judecător. Dar acolo nu o să se țină mult faptul numerologic, ci de tiparele sociale ale omului. De ce? Dau un exemplu. În China. În China, absolut ce faci tu ca om este înregistrat. Sunt camere de luat vedere peste tot și fiecare om este doar un număr deja. Asta să și vrea o mică observație pentru toți. Tot ce vine de la A, sfințit, A, negarea Sfântului, este drăcovesc și tinde și către răsărit. Tot ce vine de la răsărit, ra, lumină, sărit, este dumnezeiesc. De aceea noi vorbim de un control digital total. Cel mai mult China vrea asta. Și dacă analizăm ce se întâmplă în China, poliția, pentru că acolo ai un scor social, se numește, în funcție de ce faci și ce nu faci, bine sau rău, în fine, ca manifestarea dualitatea asta. Dacă e au tiparul tău, în ultimele 3 luni, în ultimul an, tu ai făcut lucrurile astea și cam pe astea le manifesti plus sau minus cu anumite diferite principii sociale. Și uite, astăzi, tu când ai ieșit de la job, de la servici, tu ai început să mergi mult mai repede decât o făceai într-un mecanism general de acum 3 luni. Nu? Ceva e în neregulă cu tine. Ceva nu se leagă. De fiecare dată când plecai de la job, mereu te legai la șireturi. Uite, acum la un picior, în graba asta, la un pantof, să-i spun așa, nu ești legat la șiret. Nu, ceva e în neregulă cu tine. Pe tine trebuie să te urmărim, că tu pui ceva la cale. Adică tipare sociale și manifestarea omului în societate. Pe aici, pentru că aici vedem anumite caracteristici ale omului. Dar da, se va ajunge și asta se și dorește, că de-aia ni s-a explicat foarte clar, transumanismul. Dar să mă opresc aici, că m-aș duce prea mult cu explicațiile, da. Și avem responsabilitatea să le spunem oamenilor în continuare despre vibrația lui 5. Sigur că da. Când ne raportăm la 5, uite aici, vorbim de o antiteză totală. De ce? Am spus oricum că 1, 2, 3, 4 e teză, 5 e antiteză. Vezi? 1, 2, 3 am spus teză, antiteză, sinteză, 4 iar e teză. Pentru că avem cifre de teză, cifre de antiteză și cifre sinteză. Ce sintetizează, adică 3, 6, 9. Da, e și un cod unic în matematică și în numerologie. Avem coduri unice, chiar ale naturii, sau codurile naturale, din care însă și creația provine. Am putea face și despre asta o emisiune foarte interesantă. Dar, întorcându-mă la 5, este cumva opusul lui 4. Dacă 4 stă continuu într-un loc și se dezvoltă acolo,
20-25 de ani. Păi omul cu vibrație 5 nu poate să stea mai mult de 2-3 săptămâni într-un loc de muncă. Wow. Da, mereu își schimbă jobul. El va sta într-un loc, o condiție, să îi placă atât de mult sau să îi fie vocație. Acolo atât va sta. În rest schimbă job după job. De ce? Pentru că 5 spune așa, eu 5, spiritul, 5, eu sunt liber. Eu vreau libertate. Pe mine nu mă poți îngrădi într-un cadru, într-un pătrat, cum îl facem cu 4. 5 trebuie să fie deasupra lui. El este nonconformistul, cel care nu ține cont de reguli. Dacă 100 o iau la stânga, el o ia la dreapta. Cam așa, în tiparul ăsta. Deci un om al libertății, cel mai indicat pentru un 5 ar fi să fie propriul lui șef. Pentru că el vrea să vină când vrea, să plece când vrea. Pentru că are capacitatea de a speculația, de a specula bani din orice. De aceea lui merge foarte bine chiar în tot ce înseamnă jocuri de noroc, pariuri, bursă, Dar forex, nu încurajăm oamenii criptomonede. Nu încurajăm, încurajăm. dar el va tinde, oricum va tinde. De aceea și o să fie rapid atras. O să spună, wow, uite, am pus un 10 leu, lei am făcut 100. am făcut nu știu câți bani, da, wow. Deci eu pot. De aceea, el trebuie să se ferească de astea, că deja intră în lucruri destructive. Dar el poate juca la forex, bursă, raport criptomonezi, ia o criptomonedă nu știu cu cât și-o vinde nu știu cu cât, face mulți bani. Are capacitățile astea. Și din orice poate să facă bani, pentru că el poate găsi ce alții au nevoie. Într-un raport, adaptabilitate în mediu. Lui îi place, el joacă viața stil joc. Joacă viața stil joc cumva, da. A sunat cumva, dar da. Pentru că el este jucătorul, jokerul. Și lui îi place să se joace. De-aia este aventurierul. Vezi că spuneam 3 și 5 sunt cumva frați de cruce. De aceea când o să întâlnești un 3 și 5 în același cadru de muncă, stau în aceeași casă, pleacă în străinătate sau ceva de genul, să vor ghida foarte mult în lenevii. Nu o să stea, unul face pe celălalt să nu se ducă în ziua aia la muncă, ceva de genul. 3 este exploratorul, el explorează. 5 este descoperitorul, cel ce descoperă și face călătorii. De aceea, unui 5 va prinde foarte bine să plece în diverse călătorii în lume, să cunoască cât mai multe. Dar tot aici, ca și calitate, vorbim și despre descoperirea de sine. 5. Deci, în această profunzime poate să intre. 5 este cu capul cumva așa între două lumi. De aceea am spus că la 4 se termină cifrele cu lege. 5 este cu un picior în lumea asta materială și cu un picior în lumea nevăzută. Și înțelege de acolo lucruri. Pentru el va fi simplu să înțeleagă, wow, magia, sau să tindă că da, există, sau să citească de măcar despre asta. Va fi de la sine putere, că așa este el în interiorul lui. De aceea am și spus că se adaptează foarte rapid. Lui place să se joace, spuneam, și să va juca în orice scenariu. Îi place să joace roluri. De aceea el poate să fie chiar clovnul. Poate să devină un clov dacă e nevoie, doar ca să te facă să te simți bine sau să râzi. De aceea spuneam 3 și 5 frați de cruce, nu? 3 are un umor inteligent, dar și 5. Și 5 poate să ajungă până în acest scenariu, să fie clovnul celorlalți. Dar bineînțeles că el are un scop bine definit. De fiecare dată, care să-și găsească libertatea interioară și manifestarea socială. 5. Da. Și plusuri și minusuri? Uite, de exemplu, foarte multe scenarii cu minus, cel mai mult în perioada pandemică, s-au aplicat vibrațiilor 3 și 5, pentru că ei nu pot sta într-un cadru, 3 vrea cât mai multe forme să exploreze, 5 nu-i place să iei libertatea și ăsta nu vrea să facă niciodată cum vrei tu, 5, au suferit cel mai mult. De aceea, nu vrea să se plictisească. El când se plictisește este într-un defect. Cel mai important aici pentru un 5 ar fi să fie foarte atent, pentru că el poate să ajungă, uite, 5 este amantul în numerologie. Amantul, da. Și el poate să ajungă în aceste tipare foarte des. De aceea, el ajunge foarte rapid dependent de sex, droguri și alcool. El nu le încearcă, el devine rapid dependent. De asta trebuie să se ferească cel mai mult în viață. Omul 5. Nu-i place aventura. Stă într-un loc prea mult în care nu se regăsește. E un alt defect. O să-l aducă să spună că să vadă viața cumva cu
în negru. Hai să-i spunem așa. Nu se bucură de viață. Nu explorează. Nu se iubește pe el. 5 mai înseamnă și iubirea de sine. Stima de sine, adică. Cu cât ajunge în tiparele astea mai puțin plăcute, destructive, omul nu se mai iubește pe el, nu are grijă de el. Absolut deloc. Și să va închide în ceva cu un aspect de a se feri cumva de oameni. Când el 5-ul, el trebuie să... Pentru că în calități el așa și vrea. Așa și poți lucra cu un 5, să-l aplauzi. 5-ul, steaua. Uite, vezi, să strălucească ca o stea. Să-i pui un covor roșu așa, să-i spui cât de tare este el, cât de bun este el, că nimeni nu mai face ca el. Și uite, așa îl faci să treacă la muncă. Că asta și vrea. El de-aia și face lucrurile, pentru stima lui de sine. Dom'le, eu am făcut. Dom'le, știi? Ca un cocoș, așa merge 5-ul. Știi? Și aici trebuie să-l duci pe 5. Astea sunt și calitățile lui care îl fac mereu să vadă că poate. Foarte important. Sigur, o să putem vorbi asta și despre toate cifrele, dar uite, despre 5. Când este mic, mare atenție părinții, familia, să nu-i inhibe creativitatea. Să nu-l compare mereu cu alții. Uite cum a făcut Vasile. Tu nu poți ca el. Sau să-i spui mereu, tu nu ești bun, tu nu poți. Pentru că îi inhib creativitatea și îi va fi frică să acționeze, pentru că 5 înseamnă dacă 5 este de fapt un 1 la un cu totul alt nivel de manifestare. Dacă 1 e original, 5 este inovativ. Dacă 1 a creat bicicleta, 5 a creat bicicleta electrică. Adică un 1 la un alt nivel. Și mereu trebuie să-i arăți că el poate. Să-l feliciți pentru asta. Mereu să-l încurajezi. Asta are nevoie un 5. Altfel, mereu va tinde că el nu poate și că el lasă. Îi va fi frică de viață, hai să spun așa. Dacă vrei așa. Ajunge uite, destrăbălare în lucruri destructive. Lipsa frânelor. Nu se poate abține așa. Și foarte, foarte capricios. Astea sunt lucruri destructive de care trebuie să se ferească ca de naiba. Uite, vreau să te întreb, așa cum te-am întrebat la fiecare cifră, așa vreau să te întreb și la vibrația lui 5. Dacă 5 este libertatea, de ce mulți oameni 5 ajung captivi în propriile dorințe? Pentru că are dorințe intense. Dacă sunt mai ales dorințele ori sexuale, ori materiale? Sexuale, în aspectul ăsta sexual nu prea material. Pentru că nu vrea bani și el ca oricare, dar nu e atât de materialist. Dar sex, alcool, droguri, astea sunt dorințele care îl pot distruge pe el. Este 5 un număr haotic sau ordinea supremă a mișcării? Frumoasă întrebare. Aici trebuie să înțelegem și teoria haosului. Îi dai foarte mult de explicat și trebuie să explicăm cele 9 legi ale haosului. Dar, uite, ca o concluzie, haosul, uite, noi spunem în creație vorbim de un haos, dar și acel haos este de fapt controlat. Îți dau un exemplu. Uite acest microfon. Noi ne uităm la el, da? Și vedem o parte din el, maxim 15%. Dar el, de fapt, aici este aproape o infinitate de atomi care se mișcă cu o viteză atât de rapidă, pentru camerele astea două e o viteză cum? Haotică. Dar, de fapt, și acest haos este cu totul foarte bine controlat. Deci, nu este vorba, el nu este un haos cu totul, el mereu doar aduce inovații în tot ceea ce există. Asta face. 4. Aduce practicitatea în lucrurile materiale, 5 vine, de exemplu, și aduce inovația în lor. Dacă 4, în cadrul ăsta, avem niște legi, vine 5, le înțelege pe toate și el se pune deasupra lor. De-aia poate să fentezi lucrurile, de-aia își găsești propria libertate și nu poți să-l închizi. Că dacă l-ai închis undeva pe 5, este total nefericit. Cum trăiește un 5 iubirea? Ca aventură sau ca templu? Ca aventură. De aceea el este aventurierul. Așa îi putem și spune lui 5, aventurierul. De aceea am și spus că el poate să ajungă amant foarte rapid. Păi și poate 5 să stea într-o familie? Poate să stea.
Dacă acel cineva Îi pune covorul roșu, îl aplaudă. și înțelege libertatea. Poate 5 să găsească stabilitatea fără să-și piardă spiritul liber? El cu el? Da, dacă prin ceea ce face el este propriul șef, că altfel nu are cum. Dacă se simte bine, cum spuneam, mă duc când vreau, plec când vreau și fac ceea ce îmi place, de fapt e foarte greu să-l depășești pe 5. Da? Mai am o întrebare pentru Te rog. 5. Dacă 5 este schimbarea, unde găsește el pacea? În el. Pentru că 5, spuneam așa, înseamnă și descoperirea de sine. Și îl vor interesa foarte mult lucrurile astea. Dacă un 5 nu se duce prea mult în lume, dar e foarte indicat și va avea multe călătorii. 5 înseamnă și călătorie. Foarte multe călătorii, chiar în afara țării din care face parte, va avea aspecte de a intra într-o descoperire de sine. Ori călătorii în exterior, ori descoperirea de sine. Și aici va ajunge în acel tipar. Mulțumesc! Cu drag și oricând. Hai să vorbim și despre 6. Sigur că da. 6, le spuneam, este o cifră sinteză. Iar 6 îi putem spune din start așa, familistul. 6 înseamnă familie. Familistul. Cloșca familiei, apărătorul familiei, cel ce aduce echilibru și armonie. Unde? Oriunde apare, dar mai ales în familia lui. Pentru că 6 are și o să întâlnești în foarte multe familii 6, unde femeia 6 conduce de fapt. O să vezi acest tipar. Pentru că acolo chiar vrea să conducă, câteodată e foarte exigent în familie și chiar dură în familie, copiii și soțul. Ea are această 6, agresivitate de posesie. Casa mea, mașina mea, bărbatul meu, copilul meu. Familia mea. Da. Unui 6 poți să-i spui multe. La un moment dat nici nu te bagă în seamă. Dar dacă te-ai luat de familia lui, el te caută și în gaură de șarpe. Și te găsește. Apropo, când se ajunge în lucruri defecte către lucruri destructive, un 6 ajunge și folosește agresivitatea în sens de violență. Chiar te bate fizic la propriu. Acea agresivitate în calitățile cifrei, ca omul să poată cunoască, să se poate cunoaște pe el și să tindă către lucruri calitative în viață, el trebuie să folosească agresivitatea asta în sens de a reuși. Adică, domne, nu mă las și cu dinții trag către vârful muntelui meu. Așa ar trebui folosită agresivitatea lui 6. Dar în defecte va ajunge chiar la violență. Uite, cazurile în care el a bătut-o pe ea, soția. Era 6, probabil. Sau putem, când vorbim despre 6. Cele mai multe crime cu impact devastator a psihicului uman s-au făcut de oameni vibrației 6. Ăștia ajungând în acea cruzime 6, da? Că acolo 6 înseamnă și instinctele animalice. Mai ales pentru familia lor, ăștia sunt în stare să te omoare. La modul propriu spun. În cele mai lungi tipare de criminali care au făcut crimele de acest tip, ajung chiar, uite, îți dau un exemplu. Ia un clește și îți ia unghiile și se bucură. Așa, ți le scoate așa din... Da. Asta înseamnă agresivitatea în lucrurile destructive ale unui 6. De aceea, 6 este, mă întorc un pic la calități, creativ. El e un profesor foarte bun. Un 6 este cel mai bun om de a da educație copiilor, mai ales copiilor lui. 6 înseamnă educație. 6 înseamnă dascălul, profesorul, cu cei mici. Nu profesor universitar, nu, ăla e nou. 6 lucrează cu cei mici pentru că el se adaptează în cadre. Dar nu orice cadru. Cadru familiar, adică haita mea, bârlogul meu. Adică ce? Adaptarea în mediile închise, mai bine spus. 6. Are instincte de supraviețuire. Un om vibrație 6 se va descurca de fiecare dată. De mic copil face ceva, zici că e negustor așa. Apropo de negustor. Păi aici vorbim iar 6 elemente, tot apă. Și aici în apă, elementele apă, întâlnim cei mai buni negustori. 2 și 6 mai ales. Și 8 tinde, dar la către putere. Dar 6 e un foarte bun negustor. Face ceva el și mereu se descurcă încât să-și procure hrana, să-i spunem metaforic, de zi cu zi.
Și cam aici, cam așa trebuie să tindă un om 6. Dacă am enumera acum câteva plusuri și minusuri, care ar fi acelea? Păi plusurile le-am spus deja. Și uite, le mai luăm o dată. Familiare? Familistul, protectorul, Ok. cloșca familiei, armonie, omul în armonie și le aduce, echilibru, creator, educație, cel ce educă, aduce educație copiilor în orice situație, Stabilitate familiară? imperios necesar. Omul 6, dacă nu-și face o familie, o să-l vezi foarte nefericit. Auzi? Dar cumva 6-le este antonimul lui 5, pentru că 5 dacă este, cum ai zis tu că e, nu, amantul perfect sau cum ai zis tu, 6-le devine soțul sau soția perfectă? Vrea să fie în perceperea lui sau a ei, el chiar spune, eu sunt soția perfectă. Poate celălalt zice că nu ești chiar atât de perfectă, dar în mintea lui el către asta vrea să tindă. Da, uite, 5-ul, dacă te înșeală, ăsta îți pleacă și de acasă. 6-le, dacă cumva calcă strâmb, uite, ar trebui să vorbim într-o emisiune din punct de vedere sexualitatea cifrelor. Se notează. Sigur că da. 6-le, dacă el a călcat strâmb, să-i spunem așa, niciodată nu renunță la familie. Niciodată. E foarte, cumva, fidel familiei. Și Dacă vrei mi-e să-i greu spui să așa. cred că o să pice strâmb, să calce strâmb. Sigur că o să calce strâmb dacă se duce în defecte și în lucruri destructive. Ok, în minusuri. Pentru că 6, și aici o să explicăm mult mai bine când vorbim de cea de-a doua natura omului, adică numerologie karmică, 6 are cele mai înalți hormoni sexuali. Da. Omul 6 are nevoie de aspectul sexual foarte înalt, de-aia ești familistul, foarte înalt în viața lui. De aceea și spuneam de instinctele animalice, instinctele de supraviețuire înseamnă 6. De aceea spuneam, un 6 pune foarte rapid pe el, ca și greutate, și dă foarte greu jos. Să ne spună chiar doamnele vibrație 6 în comentarii. Și aici trebuie să aplicăm. O le putem ajuta, sigur că da, putem crea niște tehnici de la sine putere pentru orice problemă, pe baza celor 7 legi universale, da? Putem explica minutul personal de aur, cum îl aplicăm, minutul global de aur, ce înseamnă legea atracției în prezent, dar în adevăratul sens al cuvântului, da? Și cum se aplică acest lucru, în ce ipostaze, pentru a putea ajunge la, uite, 6, oamenii 6 poate să ajungă să aibă probleme cu organele sexuale. Că 6 mai înseamnă și organele sexuale, apropo. Poate să ajungă să aibă probleme la nivelul sanguin. 6 poate să ajungă să aibă probleme la nivelul glandei tiroide. Și unii că se îngrașă prea mult sau alții că zlăbesc. Dar pot să ajungă să aibă probleme cu ele. Dacă 6 este iubirea, de ce adesea 6 trăiește durerea pierderii? De fiecare dată va trăi durerea pierderii cadrelor familiale. Nu contează că e soț, bărbat sau că vorbim de familia socială, grupul meu de tenis, grupul meu de fete, grupul meu de fotbal. Tot acest sentiment și pierderea familială va aduce o oarecare durere într-o profunzime în 6. De-aia e și familistul. Pe care o păstrează foarte mult timp. Unii da, unii nu o păstrează. De ce? 6 este un număr, e primul număr perfect în creație. 6-le îl putem compune din suma alicotă a acestui număr. Suma alicotă înseamnă divizorii lui. Fără el, 1 plus 2 plus 3 egal cu 6. Uite, divizorii lui 6 sunt 1, 2, 3 și 6. Fără el, 1 plus 2 plus 3 egal însă și el. De aceea este un număr perfect. Sunt mai multe numere perfecte în matematică. Dar el este primul. De aceea va tinde mereu către o perfecțiune a tot ceea ce face. Tu poți să-i spui, wow, ce perfect ai făcut tu aici, ce ai făcut. 6 o să spună în mintea lui, lasă că știu eu. Adică eu știu că mai trebuie. Așa o vezi tu, dar nu e perfecțiunea. 6 înseamnă vocație. Și va tinde foarte mult către o vocație chiar artistică 6. 6 e un foarte bun cântăreț, chiar vocal. O să întâlnești unii la instrumente, dar unii chiar 6, vocal, corzi vocale.
să le spunem așa. Și o să-i vezi acolo. Alți 6 sunt foarte buni în a crea o artă anume. Și vor tinde mulți către latura asta, să știi. Dar 6 până la urmă este un număr de familie sau de sacrificiu? De familie, număr de sacrificiu, dacă vrei, la nivele diferite, vorbim despre 8 și 9. Atunci, Dar dacă vrei să spui dacă se sacrifică pentru copiii ei, pentru familia ei importantă, da, mai am o întrebare pentru 6. sigur. Poate 6 să existe fără ceilalți sau e mereu prizonierul relațiilor? El ajunge să fie cumva și prizonierul relațiilor, dacă vorbim până în aspectul familiei, al familia mea și a mea am făcut-o, da, va avea, rapid vrea să-și facă o familie 6. Și dacă nu reușește să-și facă, ce se întâmplă? Va ajunge să se simtă cumva nefericit și rapid oricare situație familială îi crede că ar putea face, tinde către ea, chiar dacă e destructivă. De aceea multe femei pot ajunge să stea într-o familie unde cumva sunt nefericite, dar le e frică că nu mai au familie, de-aia nici nu plec. Să știi, aici e. Da. Vorbim și de 7. Dar încă n-am spus nimic despre mai multe lucruri. La 6? Da, defecte măcar câteva în plus. Am aflat că poate să devină foarte agresiv. Da, corect. Eu am înțeles că poate să scoată unghiile din carne. Da, timiditate, ajunge foarte timid în defecte, rigid. Pentru că 6 de fapt în calități trebuie să fie pragmatic. Uite, 4 și 6 sunt fragi de cruce așa și în numerologie. 4 e mult mai practic, iar 6 e mult mai realist, pragmatic. Gelozia, e foarte gelos. 6-le? Da, extrem de gelos. Și nu-i place să uite prea mult cineva după ce e al ei. Nu știu, mă înțelegi? Ce e al ei. Irascibilitate, mai ales când nu are aspectat viața sexuală. Bănuială, mereu ajunge să bănuiască pe celălalt. Asta e scenarită, ce e? Da, în lucruri destructive acolo ajunge, în aceste scenarii. Dar omul poate a întârziat că a fost un accident pe stradă, nu știu. Dar nu, Deci nu prea are nici încredere așa. Mai greu ajunge acolo pentru că fiind familistul convins, își face niște tipare de familie pe care tu trebuie să le respecti cumva. Da. Bun. Putem trece la 7. Sigur că da. Aici în 7, omul 7 are legături cu cerurile. Putem spune asta din start. Aici vorbim de un om rațional, rațiune, ra lumină, porțiuni de lumină. Aici omul ce deține o gândire analitică, un foarte bun observator al... Uite, 6-le și 2-uri, dar mai ales 6-le, uite, 6-le e cea mai sentimentală cifră. 7-le, mulți vor spune despre el că și el este foarte sentimental, nu-i deloc în marea parte a cazurilor. Dar el e foarte bun observator, el știe ce ai nevoie, atâta tot. De aceea le aduce exact pe ale. Își ia mereu timp pentru gândire 7. De aceea mulți, când și copilul e mic, de exemplu, mulți spun, domne, acest copil este leneș. El nu este leneș. El doar își ia mai mult timp pentru gândire. Nu-i place să acționeze pripit sau să reacționeze. El măsoară de 7 ori și tai odată. Adică. Așa este 7. Un om cu o profunzime de înțelegere înaltă, un om care știe când să se abțină, e un om misterios. Da. Un om al tainelor. Mare atenție în defecte, poate să fie foarte dogmatic, religios chiar. Da? Și trebuie să se ferească cumva de asta. Mulți 7 chiar ajung să se regăsească în aspectul ăsta religios sau spiritualitate. 7 este spiritualitate, totodată. Oamenii ăștia sunt foarte buni în aspectul meditațiilor, yoga și tiparele acestea de a tinde cumva către spiritualitate. Ar fi și cunoaștere? 7 înseamnă cunoaștere, dar nu orice cunoaștere. Pentru că 3 e cunoaștere și atât. 7 e cunoaștere profundă. De aceea am spus taine, lucruri tăinuite, neînțelese de toți, știi? De cei mai inițiați așa. Un 7 el din start știe că e ceva acolo sus, o divinitate, ceva deasupra noastră, fără nicio problemă.
El chiar și spune, eu vorbesc cu divinitatea oriunde. Dar poate să ajungă foarte dogmatic, religios. Da. Și dacă ar fi să facem o concluzie la plusurile și minusurile pe care le are 7, ce am enumera? Deci din start, la 7. Și aici el trebuie să devină una cu astea. Să tindă către 7, spiritualitate, să și mediteze. Asta la plusuri? La plusuri, da. Ok. Să devină una cu natura. 7 înseamnă natura. Legăturile cu natura. Că de-aia și meditează omul ăsta. Da? Mereu o gândire analitică, să nu se grăbească în acțiuni, să-și ia timp pentru gândire în tot ceea ce face. Să tindă către o cunoaștere anume, el va ajuta foarte mult 7. Da? Introspecție, să știe când 7 să se abțină, să rezolve, uite cum se scrie 7, așa de la stânga către dreapta, aha, deci îl va interesa foarte mult trecutul. Trecutul strămoșesc, 7, sau aspectele din trecut nerezolvate și trebuie să înțeleagă că alea trebuie rezolvate, să nu-l mai prindă în capcana trecut, să nu mai fie prins de fapt în capcana trecutului. Da? Un 7, uite, cele 7 legi universale, el de fapt ar trebui să meargă în acest aspect, cele 7 legi universale și să le aplic. Pentru că un 7, el nu vorbește cu proști. Uite, chiar o să ne scrie oamenii. Nu-i place să vorbească cu proști. El este omul care îi spune mai bine încerc și greșesc de 1000 de ori decât să renunț. El este un protector al cunoașterii și al oamenilor care doresc să cunoască ceva. Un 7 niciodată nu-ți va da de la sine, decât doar dacă îi ceri. Și nu este ușor să ajungi în grațiile unui 7. Dar și când ajungi, îți va arăta toată iubirea lui. Și aici trebuie să tindă omul ăsta. Bun, îmi permit să-ți pun întrebări despre 7? Sigur că da. Dacă 7 e cunoașterea, de ce majoritatea oamenilor care sunt născuți în vibrația lui 7 sunt adesea singuratici? Și ajung foarte mult în singurătate. 7 înseamnă și singurătate, introspecție interioară. De aceea un 7 va avea momente. El se descurcă foarte bine și în public 7, dar va avea multe momente în care chiar spune, dați muzica aia mai încet. El are nevoie de a sta cu el în el, de a se conecta el și natura sau el cu el. De aceea trebuie să îi înțelegi spațiul. În multe momente n-are chef să vorbească cu nimeni. El doar stă într-o contemplare așa interioară. Și asta nu înseamnă că el are nevoie de astea. Dar asta nu înseamnă că trebuie să devină un puznic cu totul. Unii devin călugări, de exemplu. Deci el trebuie să dea și în societate, dar da, are nevoie și de aspectele lui de cu el în el. Da. Dar 7, din punctul tău de vedere, este un număr al științei sau al credinței? Și a științei și a credinței. Deci să și explicăm. 7, vorbim odată într-un aspect spiritualitatea sau 7 credința. 7, fiind un 3 la un alt nivel, nu este orice știință. E o știință înaltă și după ce știu, automat 7 spune am crezut. Da. Cum arată noaptea întunecată a unui suflet 7? Noaptea întunecată, ai înțeles, provocarea supremă. El va deveni dur și rece din start. Parcă nu are o emoție așa. Dur și rece, total singuratic, nu-i place să colaboreze, da? Nu-i place să stea prea mult în fața celorlalți, în public, hai să le spun așa. Și ajunge noaptea asta întunecată. De ce? 7 este aproape de egregori pe verticală. 1, 3, 5, 7 și 9. 7, el primește multe informații prin revelație, prin inspirație. Și dacă nu înțelege diferența dintre Dumnezei și demoni, da? El se va conecta la niște tipare demonice și le va crede pe cuvânt. Diferența dintre Dumnezeu, când vorbim de 7, neapărat noi trebuie să vorbim de Dumnezeu. Imposibil. Asta e conexiunea lui 7. Diferența dintre Dumnezeu și Lucifer, dacă vrei,
Este ascunsă în detalii. Ei spun aceleași lucruri. Numai că virgula e pusă diferit. Atâta tot. Lucifer lucrează în aspectele fine. Acolo te distruge. Pentru că Dumnezeu însemnând iubirea, asta îl distruge pe Lucifer, dacă vrei așa. Iar el are nevoie ca tu să intri în erori, să emani un anumit tip de energie cu care el se hrănește, că energia iubirii în evapor, îl distruge, îl dezintegrează. Iar 7, dacă nu înțelege dacă e Dumnezeu sau nu, pentru că sunt multe cazuri în care, și medium, unii 7 ajung medium, ajung și fac lucruri de acest tip. Și chiar cred că e un înger acolo. Sau chiar cred că este persoana respectivă, Gică, pe care l-a chemat el. Capacitatea demonică este să lucreze atât de bine ca fiind ceea ce crezi tu, atât de bine în detalii, având vocea aia, spunând lucruri din trecutul vostru, numai că undeva va avea scăpări, virgulile alea. Dacă nu-ți dai seama, tu te-ai conectat la o entitate demonică, vei crede că faci un bine, de-aia faci un rău. De aceea ajungi în aceste tipare destructive, mai ales tu 7, vibrația 7. Deci când spunem vibrația 7, ce oameni? Născuți în ziua 7, 25 și 16. 7, 16 și 25, da. Dacă 7 este căutarea, cum știe că a găsit răspunsul? În aspectul ăsta, el fiind un număr prim, el e un om simplu. El caută adevărurile. În mare parte a cazurilor. Păi el interesează adevărurile înalte, nu orice adevăr. Câinele a făcut nu știu ce. Nu. Adevăruri mai înalte. Dar să le ducă el într-o simplitate. 7 este genul de om care vrea să-i explice lucruri care nu sunt scrise. Dar el știe că există undeva cumva. Acolo va tinde de fiecare dată. Pentru că el nu se duce în latura asta, de exemplu, ajungând în lucruri destructive, va fi foarte viclean, instabil psihic. Unii ajung să aibă probleme psihice, chiar putem spune delir psihic sau schizofrenie. Astea nu sunt influențe demonice? De aceea și explica mai devreme, că de-aia noaptea, cum ai spus? I-am spus noaptea întunecată. Noaptea întunecată. De aceea, adică ce? Deja, bine, când spunem noapte, deja e întunecată, dar ea e cumva luminată de către lună. Și uite, acolo se va conecta el, în aspectele astea. Va aștepta să vină seara și să facă el anumite chestii sub clar de lună, la ora 12 sau 3 dimineața, mai ales că să fac, și anumite tipare. Păi el nu va interesa prea mult familia ajungând în aceste lucruri destructive din nefericire și va fi un curvar. Apropo, cea mai fidelă cifră dintre toate care există e 7. Dar dacă a ajuns în lucruri destructive, că acolo e calitate. Cel mai fidel om e 7. Ajungând în lucruri destructive, apare curvia. Apare curvia. 7, el se uită, că el chiar așa spune, Doamne, ce-i frumos și lui Dumnezeu îi place. Dar nu în aspectul de a fi infidel, că îi place ce-i frumos. Pur și simplu. El pune un diagnostic din punct de vedere psihic de fiecare dată oamenilor. Ăla e prost, ăla e deștept, cu ăla vorbesc, cu ăla nu, cu ăla am de-a face, cu ăla n-am. De-aia așa am spus că lui nu-i plac proști. Da, aici e. Bun. Vorbim și despre 8? Sigur că da. Ce frumos, uite. Dacă 7 este un 3 la un alt nivel, 8 e un 4 la un alt nivel, vezi? 4 e un pătrat, 8 sunt 2 pătrate suprapuse. Un cadru, un alt cadru. Sau cadrele creșterii. De ce? Dacă îl scriem pe 8, pe orizontală, ne-a dat infinitul. Dacă îl scriem pe verticală, am obținut 2 lumi. Și de aici intrăm într-un proces de măestrie. De aceea, omul 8, el așa și poate să fie viața lui. 2 lumi. Clasa de jos, clasa de sus. Deci începând cu calitățile,
Și aici trebuie să tindă el, oamenii născuți în ziua 8, 17, 26, să devină una cu calitățile lui 8. Autodisciplină, autoorganizare, câteodată autobiciuire. Oamenii ăștia care ajung să mai biciuiască singuri așa. Unii chiar fizic, alții, da, alții se biciuiesc așa, să pedepsesc pentru greșelile pe care le-au făcut, știi? Și chiar spun, uite, o să țin un post de nu știu câte zile. Ca o autobiciuire cumva, dar la un alt nivel. De aceea 8, el mereu tinde într-o lume, o înțelege cât mai bine, vrea prea mai mult. De aceea ajunge un maestru. 8 înseamnă maestrie. Deci, autodisciplină, puterea, și omul ăsta trebuie să tindă către o putere, că e puterea interioară sau puterea socială, o anumit putere, să o mențină, să o aibă, chiar palpabilă. Puterea familială unii, de exemplu. De-aia unii ajung tirani în familie, apropo 8. Tot aici putem vorbi de capacități organizatorii deosebite, de aceea ei pot face ceva în care să organizeze. Evenimente, lucruri, nu știu. Sunt foarte buni în asta, făcând parte din aceste calități ale lui. Când am spus puterea, iubirea de putere, iubirea de slavă, da, aici fac parte și din calitățile lui 8, dar toate cu măsură. Pentru că de-aia spuneam, cele două lumi trebuie să-ți găsești echilibru în toate, ca să nu cazi mereu înapoi de unde ai plecat. Că azi poți să ai totul ca 8, mâine nu mai ai nimic. Totul te lovește instant. Pe toți care au 8 vibrații 8 sau au un 8 în ziua de naștere. Instant, acum o faci, acum te lovește. Nici nu-ți vine să crezi. Mergeai cu mașina, știi? Și erau niște pietoni, chiar niște bătrâni. Și tu nu ai oprit la trecerea de pietoni, aproape să-i lovești, i-ai și speriat, au și scăpat ouăle din mână, pe tine la 10 minute oprește poliția. Adică instant se întâmplă, că asta 8 înseamnă karmic, o putere karmică, totodată. 8-ul de fiecare dată trebuie să ajungă chiar la un control. El, dacă 4 face legea, 8 o aplică. El este cel ce aplică legea, chiar legea divină. Deci dreptate, alte calități, dreptate, justiția corectă, adevărul, lumina, trebuie să le aplice. El are simțul datoriei. Și uite aici, câteodată chiar tinde în acel sacrificiu, întrebarea anterioară la cifra 6 pe care mi-ai pus-o. El tinde așa să se sacrifice, că are simțul datoriei, să simte dator așa. Uite, un 8 ar putea spune așa, mamă, să mă sacrific în fața tuturor și să vadă cum am sacrificat pentru binele lor, mamă, ce tare e. Așa poate să zic un 8. Aici da. De ce? Pentru că are un simț al datoriei pentru toată lumea. 8 înseamnă și lume. Și lui va prinde bine să lucreze cât mai mult în lume și cu lumea. Că de-aia 8 e lumea. Da. Și la părțile de minus mai ai ceva să adaugi? Sigur. El ajunge foarte de neîncredere de fel. Aduce foarte multe intrigi între oameni. Pentru că 8 și funcție exponențială 2 la 3. Ajunge și calcă pe cadavre pentru scopul lui, pentru a reuși acolo. Asta în zona de minus. Da, și către lucruri destructive totodată. Călcarea pe cadavre. E un om foarte răzbunător. Că da, e și un om puternic așa. Ăsta chiar spune, un 8 poate să spună așa, nu te iert nici după moartea mea. De exemplu, atât de răzbunător poate să fie, da? Foarte viclean. Ajunge să manifeste tiranie chiar și în familia lui, mai ales dacă el nu își manifestă puterea undeva în societate în ceea ce face și o va arăta în familie, undeva el trebuie să o manifeste. Și aici este jocul ăsta dual, dacă vrei, al lui 8. Da. Dacă 8 este puterea, de ce mulți de 8 cad în abuz și lăcomie? Asta pentru că n-au reușit să hrănească partea de plus, nu? Când zicem mulți de 8, deci deja ne raportăm... Mulți 8 de 8, am formulat eu greșit, adică multe persoane care sunt în energia lui 8. Nu că ar fi okay. 8 pe 18 pe a 8 și tot așa. Da, am înțeles acum. Da. Simplu. Pentru că tind în defecte și lucruri destructive. Adică ei nu mai aduc dreptate, aduc interesul propriu?
odată interesul propriu, dar aduce justiția falsă. Injustiția. În loc să aducă adevărul, aduce minciuna. Lumina aduce de fapt întunericul acolo. Și va crea niște legi, mulți ajung în cadre de putere, politicieni unii, creează niște legi sau aplică de fapt, că ele au fost create de 4, aplică niște legi care pentru toți, dar mai puțin lor. Da. Și să-și mențină funcția de putere cu orice preț. De aceea ajung în lucrurile astea destructive ei, da. Dar tu crezi că 8 e cumva un drum spre succes sau mai degrabă o capcană karmică? Părerea ta. Când spunem și capcană și karmică, nu știu cum să spun, pentru că noi suntem într-o karmă. Asta nu înseamnă bun sau rău, înseamnă că avem ceva de ars sau ceva de trecut, dacă vrei. Oamenii 8, nu că ajung ei în capcană, ei pun capcanele. Și ca tot ei în ele? Nu prea. Ei ajung să cadă în ele când pe o perioadă mai lungă de timp au adus nedreptate acolo. La un moment dat, reversul medaliei se aplică lor. Știi? Dar vorbim de karmă, la ei ți-am spus, totul se întâmplă instant aproape. Ăștia sunt oameni care testează, Ei sunt testați. dar ei la rândul lor testează? Da, testează puterea lor sau dacă ceilalți ascultă de ei ca putere. Așa, în sensul ăsta. Ei nu-și fac prea multe griji pentru ceilalți decât că sunt în calități. Ei își vor face griji de ei cu ceilalți. Bă, și dacă eu fac treaba asta, cum va reacționa partenerul, cei de sub mine? Vor spune ceva, nu vor spune? Ajung manipulatori chiar, foarte, foarte buni. Da. Am o întrebare ultimă pentru 8. Chiar te rog. Dacă 8 este infinitul, unde se termină el? Păi da, este infinit. Nu putem să știm. Dar dacă vorbim de un om anume, până ajunge la măiestria acelui lucru. Îți dau niște exemple, ca să putem înțelege lucrurile astea. În matematică, există, doar în teoria matematică există infinitul. În realitate nu e. Uite, asta e creație, gata. Vezi? Te-ai putut gândi la ea, i-ai dat o spațialitate, o formă, înseamnă că e finită. Creația e infinită, universul e infinit. De aceea am zis în teoria matematicii. Și chiar în matematică, că eu spuneam că nu există energie negativ. Nu, asta e o aberație. Este doar energie. Cum nici minus infinit de fapt nu există. Există doar infinitul. Dar noi în teoria matematicii ne raportăm la mu minus infinit și mu plus infinit. Dar o să luăm un domeniu. Mecanica auto. Mi-a venit. Dacă vrei tu alt domeniu, zi-mi altul. Da, uite, mecanica auto. Sunt oameni care conduc mașina, dar nu înțeleg nimic despre tot ce înseamnă funcționalitatea mașinii. Dar asta nu îi împiedică să o conducă, nu? Corect. Alți oameni înțeleg foarte bine componentele mașinii. Acești oameni îți pot dezmembra mașina piesă cu piesă și apoi ți-o recrează cu totul înapoi, piesă la fiecare la locul ei. Corect. Nu? Uite, vezi, acum atindem în capacitățile alea de măiestrie, adică. De-aia spuneam 8 măiestria. Alți oameni nu doar că îți descompun mașina și ți-o reasamblează, ăștia cunosc detaliile fine ale mașinii. Ai pornit mașina, opa, cum se aude, zici, tu ai probleme la planetar. Tu, uite, cu bujia aia. Uite, ție îți lipsești niște ulei. Doar că ai dat drumul, vezi, lucruri fine, au ajuns în finețuri. Sunt alții care nu doar astea, ăștia, că orice, noi vorbim de un sistem aici. Ei știu să blocheze sistemul printr-un băț. De exemplu, iau un băț, ți-o pun undeva la mașină și nu-ți mai pornește mașina. Au luat bățul, la gata, mașina e ca nou. Vezi la ce nivel de afinitate? Asta e măiestria lucrurilor. Dar răspunsul la întrebarea ta, care este infinitul, păi noi deja intrăm în teoria infinității lui Kant. Deci nu putem ști noi infinitul, dar noi știm cele 3 lumi. Obiectivă, subiectivă și intangibilă. Pentru orice lume subiectivă există o lume intangibilă. Oricum, întrebarea a sunat frumos. A sunat foarte frumos, da. Bun. Vorbim despre ultima cifră?
Sigur, da, că da. Din alfabetul numerologic, da. Exact, despre 9. Și uite cum ne-am dus în 2 ore la 2 ore și la primul episod. Asta e foarte bine, înseamnă că oamenii au ce să aplice. Exact. Când spunem 9, uite, doar că ne gândim la scrierea lui, 9, cu o mână în jos, așa, parcă i-ar ajuta pe toți, pe toată lumea ajută el. Pe toți să-i ridice de undeva, dintr-un noroi oarecare, sau o capcară, sau o groapă și să-i ridice. 9 este cel care arată mereu, și astea sunt calități, compasiune și altruism. El, de-aia și-am spus că ajută pe toată lumea. Un 9 ar trebui din start să facă o diferență între compasiune și milă. Sau prostie, cum îi spun eu. De ce? Pentru că foarte mulți oameni, vibrația 9, născuți în ziua 9, 18, 27, aceștia ajung rapid să-i ajute pe alții de milă. Uite, dacă un 6, el atrage foarte mult copiii și animalele. 9-le vrea să ajute mult oameni cu dizabilități, bătrânii, aziluri de bătrâni. El rapid poate să facă donații. Pentru nu știu ce anume. Și el rapid spune animalele cu probleme. Uite, a venit un grup sau s-a creat un grup, protejăm balenele. Cine crezi că e o vibrație nouă garantat? Ei sunt protectorii acestora, animalelor. Și ea chiar așa și spun, mi-a fost milă, de-aia am și ajutat. Dacă ai găsit un om, vibrație nouă, vezi că la fiecare cifră îți pun diferite scenarii, că aș putea sta la o cifră cu orele. Da. Dacă ai găsit un om nou și nu-l lași să vorbească 2 minute și vorbești doar tu, continuu și spui problemele tale, l-ai convins. De aceea și spune că el te ajută, mi-a fost milă, Doamne. El trebuie să facă o diferență dintre milă și compasiune. Compasiunea spune așa, înțeleg prin ceea ce treci, dar e programul tău karmic, îți por compasiune, dar trebuie să treci prin asta. Mila, de milă dai, de milă ajungi. Foarte rapid și cu bani ajută și în cele mai mari cazuri ale lui 9, el ajută cu sume mari de bani. La el nu vine cineva să-i ceară 10 lei. Sunt sume mari, că da e 9. Și nu-i prea mai primește înapoi. Nu-i mai vede, a? Nu-i mai vede, da, în marea majoritate a cazurilor. Deci aici vorbim alte calități. Deșteptăciune. Un IQ foarte mare, că de-aia e deșteptăciunea, are IQ foarte mare, este un iubitor al lumii. Omul ăsta chiar că se poate și gândi în acest aspect. Mamă, dacă ar gândi toți cam așa, ce pace și iubire ar fi în lume. El vrea să salveze lumea. N-a putut Hristos și l-au răstignit. El trebuie să salveze cel puțin lumea lui interioară și aspectele exterioare până unde se poate ajunge în realitatea lui. De aceea mulți intră într-o confuzie ca oameni nou, că au dorința asta, să salvezi pe toată lumea. De-aia spuneam că îi ridică pe toți. Cel ce aduce iubirea, el dăruiește iubirea, dar are și nevoie să o primească. De multe ori va spune, eu o iubesc sau îl iubesc, de-aia deloc nu mă iubește. Așa poate să ajungă un nou. De-aia este cel ce aduce iubirea. Are o muzicalitate. Simte așa cumva muzicalitatea vieții, lumii, un pic ritmiciția ei cumva. Din start asta. Nouăle, în foarte multe manifestări ale lui, va tinde către profunzimea emoțională sau a emoțiilor. De fiecare dată. Adică un nou doar să uită la tine, intră în profunzimea emoției tale, ceilalți au dat seama că tu plângi. Știi? A venit nou și ăsta mai mult de atât. În afară că și-a dat seama că tu plângi, știi că te-a și lăsat partenerul și știi că a fost și cu alta, fără să-i spui. Profunzimea intră, adică ce să afundă în profunzimi, mai ales emoțional. Și în gândire abstracte chiar. Un nou este mai ciudat, așa, chiar și lumea spune, e mai diferit, mai ciudat. El ascultă o muzică mai altfel decât toți, știi? O să vezi, ai ajuns într-o discotecă, o să vezi nouă îmbrăcat mai ciudat. Nu știu, pantaloni mai largi, mai altfel, muzica, el ascultă, tinde către operă. De exemplu, toți ascultau, nu știu, manele. El a venit cu operă. Pentru că simfonii sau ceva. Pentru că el are dorința asta, fiind nouă,
ultima cifră de pe vertical e cel mai aproape de egregor. De-aia e și mai ciudat. El ajunge în partea asta pozitivă, nu doar să fie de folos tuturor, dar să-i ajute pe toți cu ce are el acolo. El poate să fie un prieten foarte devotat, un nou. Până nu ajunge în defecte și lucruri destructive, desigur. Mi-ai spus multe pozitive, aș vrea să știu și minusurile lui 9. Sigur că da. Uite aici, el e foarte uman și umanitar și filantrop. O să întâlnim foarte mulți 9, uitați-vă la Bill Gates, uitați, care sunt filantropi. În cealaltă parte ei sunt inumani. Aduc ruinare din foarte multe scenarii. Mai ales că nouă îl putem scrie ca 3 la puterea a doua. Da? Aduc foarte multă ruinare acolo unde apar. În loc să fie artiști, chiar prin știința sau ce fac ei, ajung foarte fățarnici și mincinoși în mare parte a lucrurilor destructive, că altfel n-au cum să proceseze fățărnicia. Intoleranți, foarte aroganți, un caracter de superioritate dus în extrem. Și una dintre lucruri foarte importante ale lui 9, mai ales se află pe vectorul 789, o să explicăm noi mai departe în emisiuni, lipsa speranței. 9 ajunge în lucrurile destructive să nu mai aibă speranță nici în el, dar nici într-un viitor. Chiar zice, omenirea asta nu mai are speranță. Nu știu ce, se va întâmpla ce, ăștia nu mai au scăpare. Culmea știi care e? Că în multe situații, pe un anumit scenariu de și o oarecare delta T, adică un scenariu în timp, chiar are dreptate. În situația unii chiar nu mai au speranțe. Nu mai au șanse. Pentru că au intrat, nu o vede. E ca șirul lui Fibonacci. Pentru că și este șirul lui Fibonacci. În orice în creație întâlnim manifestarea asta simbolică a lui 9, adică șirul lui Fibonacci. Dacă te uiți la o plantă, o să vezi că ea crește pe baza șirului lui Fibonacci. Dacă vrei într-o emisiune explicăm pe imagini. Știi? Dar tot în creație el se dezvoltă pe baza șirului lui Fibonacci. Și de aceea nouă parcă vede așa cercul ăsta. A intrat în hora aia de unde nu mai poate să iasă. Și da, în anumite scenarii, noi intrăm în niște hore din care nu mai putem ieși. Asta s-a întâmplat în 2024 cu toată planeta. Fiecare a ales o horă, o lume, 8, vibrații total. Cosmică, materială. Fățarnici, artiști. Lumină, întuneric. Neoprogresiști, neoglobaliști, neomarxiști, plecând de la Marx încoace, marxismul, și alții au mers către aspectul ăsta, cumva prost înțeles din punctul meu de vedere, suveraniști, cumva patrioți, da? Deci vezi două scenarii diferite. Păi în hora care a intrat, ori pierzi cu ea, ori câștigi cu ea. Aici este ideea de bază. Ajunge într-un mare dezechilibru, chiar mental, în lucrurile destructive și va ajunge să nu aibă prieteni. Să va aduce către o muncă anume, care o fi ea, dar ceva deșteaptă, ceva cu mintea lui, dar o să-i vezi lipsa prietenilor și majoritatea dintre ei nu prea o să iasă din confortul ăla, din casa lui, acolo stă, acolo face. Sper să ferească ascultătorii de aceste lucruri destructive. Minunat. Întrebările pentru 9 sunt: dacă 9 este înțelepciunea, de ce 9 se simte adesea obosit de viață? Pentru că, cum spuneam, și o foarte bună întrebare. Și nu doar de viață, se simte obosit în esența lui, așa, știi? Pentru că tinde într-o depresie profundă. Astea sunt lucruri destructive. Ajunge foarte depresiv. De ce? Așa spune, îmi lipsește iubirea. Eu parcă i-aș iubi pe toți, i-aș ajuta pe toți, dar pe mine nu mă înțelege cumva nimeni și nu-mi dăruiește iubire nimeni. Se autosabotează? De fiecare dată. Uite, el chiar spune așa, ăștia vor ceva de la mine, un nou va spune de fiecare dată. Să uită la mine, vrea ceva de la mine, n-are cum, ceva vrea el de la mine. Câteodată nu e așa, nouă trebuie să înțeleagă că nu e vorba doar despre el. Pur și simplu a trecut cu privirea în ochii tăi și asta a fost tot, dar nu înseamnă neapărat că vrea ceva de la tine. O femeie nouă, când îi dai o floare, un trandafir și ești cumva un străin, o să spună, E vagabond ăsta. Vrea el ceva de la mine, pur și simplu ți-a dăruit o floare, poate. Știi?
Poate 9 să fie un învățător fără discipuli? Nu prea. Asta înseamnă că nu își atinge potențialul. Un 9 nu o să fie, el nu e un învățător. De fapt, el e un academician. Aici e potențialul lui. 6 e un învățător. Okay. Un dascăl. 9 este un profesor universitar. Și 9 el trebuie să transforme. Pentru că 9 în interior alte calități, uite, transformaționalistul trebuia spusă din start. Cel te transformă, cel ce aduce înnoirea. Și el, 9 în viața lui, el nu poate să stea în același sens sau mod. El mereu trebuie să aducă transformare continuă. Mâine nu trebuie să fie ca azi și poi mâine să nu fie ca mâine. Chiar și în casa lui. Să schimbe pe acolo, garderoba, culori, în casă, mobile. Așa îi va merge din ce în ce mai bine. Asta înseamnă transformaționalistul. Opus lui 4. Nu aș putea spune opusul. Nu ziceai de 4 că el stă la un loc de muncă foarte mult? Da, dar și 9 poate să stea, dar acolo să schimbi mereu modul de a face. Ok. Da. Este 9 doar finalul sau și un nou început ascuns? Ce întrebare elegantă. 9 este și finalul, dar și începutul unui alt drum în același timp. De-aia și spunem, 9 este finalul de drum pentru a putea porni din nou 1, 10, 1, adică la un nou nivel de manifestare. Wow. Foarte frumoasă și elegantă întrebare. Da. Cum își vindecă rănile un suflet nou? Simplu. Prin iubire, să simtă iubirea, să o dăruiască în același timp și să facă ceva calitativ pentru ceilalți. Aici. Pe el, unii vor spune așa, știți de ce am strâns eu bani în viață? De ce? Ca să vă ajut pe voi. Și de-aia și spunem că foarte mulți ajung filantropi. Unii nu-și permit atât de multe, dar o să-i vezi pe internet. Au donat 2-3 euro, nu știu la ce caz umanitar, cu un copil cu probleme. De ce? Pentru că pe ei ridicarea asta sufletească se întâmplă prin ajutorul altora. Am înțeles. Dacă 9 este altruismul, unde se ascunde ego-ul lui? În defecte. Bun. Simplu și concis. Așa este. Păi, cu astea fiind spuse, noi încheiem aici primul episod, îmi vine mereu să spun prima emisiune, nu e greșit nici asta, primul episod din această emisiune. Ne vedem joia viitoare la ora 21, în care vom vorbi despre și vom explica, Andrei va explica despre numerele 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 și 19. După care în a treia emisiune vorbim despre de la 20 până la 29, corect? Sigur că da. Bun. În altă ordine de idei, să știți că emisiunea următoare va avea o durată de aproximativ o oră, adică mai scurtă decât aceasta, și vă las să urmăriți parte din ce va urma, dar nu înainte să vă spun că am început astăzi călătoria numerelor și am văzut cum de la 0 la 9 se ascund coduri ce ne definesc sufletul. Dar adevărata profunzime abia urmează. Joia viitoare, la orele 21, descoperim numerele de la 10 la 19 și vibrațiile lor care pot dezvălui legături ascunse și adevăruri care schimbă tot ce știai despre tine. Nu rata, pentru că următorul episod ar putea să îți arate cheia propriei tale existențe. Pe curând! Aceasta este matematica divină a sufletului. Modele în online cu aceste interpretări. Nu cred că există în Europa. Sau 2-1 ca el, de exemplu. Practicitatea. Păi uite, e un număr practic și un număr foarte puternic, de-aia se dezvoltă continuu acolo. Și îl va interesa mereu simplitatea naturii, de exemplu, sau a vieții. Asta e cel mai calitativ și eficient mod de a te cunoaște și a ajunge în rezonanța cu Creatorul. Să devii acel cu totul, 4. 6 înseamnă materializare la un nivel. Ce? A1 gândului, plus 2 emoția pusă în gând, plus 3 acțiunea propriu-zisă și ne-a dat 6 materializare. Au fost unii care s-au ridicat la puterea întâia și l-au urmat pe noi, cât pentru ei s-au cunoscut și de la și urmat. Iar ceilalți
L-au bat jocorii că toți la puterea zero au dat cât unul. Și totul înmulțit la libertatea ta. Și ai ajuns 10. Va avea o dorință foarte înaltă sexuală cu mulți parteneri, de exemplu.